moldovenii nu sunt români, sunt altceva. O parte dintre ei se identifică, da, într-adevăr, ca fiind români, au și pașaport românesc pentru că Schengen, ca să poată să ajungă la muncă, ceea ce e foarte în regulă, dar sunt foarte mulți moldoveni care nu sunt români. Și idealul, aspirația moldovenească nu este unirea. Și ca nu cumva tu, unionist, cu celălalt anti-unionist, să vă așezați la masă să discutați calm. Nu, ei vor nervi, ei vor pumni, vor să destabilizeze. Rusia vrea haos. Nu are un obiectiv anume, obiectivul lor e haosul. Haos, să fie neguvernabilă țara, sigur că da. Tu n-ai nimic eroic tine. Sunt niște momente în istorie în care te-ai mișcat mai bine. Dar nu trebuie să fii erou tot timpul. Câteodată în istorie trebuie doar să supraviețuiești. Convingerea mea este că el are, din discuțiile cu Putin, are o înțelegere verbală, chiar dacă și neoficial. Dom'le, tu poți să escaladezi oricând, eu nu o să escaladez. Eu nu o să răspund la escaladarea ta. Deci Putin escaladează, omoară copii, dă rachete peste spitale, dă rachete peste școală. Și americanii nimic. Salutare tuturor și bine v-am regăsit la IGDLCC. Nu știu câte gloanțe trebuie să ne mai treacă pe la ureche până ne trezim de adevăratele, pentru că am impresia că noi pe aici am devenit destul de relaxați în legătură cu ce se întâmplă la estul țării noastre. În timp ce Europa pare că ia din ce în ce mai serios amenințarea rusească și războiul din Ucraina, la fel cum o fac și americanii, nu o să vă vină să credeți mai nou. Donald Trump pare a fi aliniat cu Ucraina. Noi aici părem încă o dată puțin amorțiți. O fi de la vreme, o fi de la vremuri, o fi de la recesiune, habar nu am. Însă, ca să înțelegem mai bine situația, pentru că mulți dintre membrii noștri, dintre cei care mă urmăresc, mi-au cerut să mai aducem un pic situația la zi, am chemat cel mai bun expert pe care îl știu, pe domnul profesor Armand Goșu. Bine ați venit, domnule profesor! Mulțumesc pentru invitație! Până să trecem însă la interviu, trebuie să le mulțumesc celor de la Elfi pentru că susțin acest podcast. Elfi este singurul brand de mentenanță românesc care normalizează viața reală și o tratează cu umor. Cred că le-ați mai văzut reclamele. Mai exact, Elfi la nevoie se cunoaște. Dacă vreți să aflați mai multe despre gama lor de produse premium, inclusiv șervețele de pe masă, aveți un link în descriere. Și acum o să trecem la podcast și la interviul de astăzi. Vă mulțumesc, domnul profesor, că v-ați făcut timp. Plănuim discuția asta de mai multă vreme, dar ați fost un pic ocupat. Și ocupat și am zis să o facem după alegerile din Republica Moldova. De ce după? Păi am zis să comentăm puțin. Campania electorală a fost haotică din punctul meu de vedere, a fost total atipică din punctul meu de vedere și a fost o agresivitate care mi-a depășit așteptările. Din toate părțile a fost agresivă și a fost dominat spațiul mediatic acolo de, practic, de o singură voce, de vocea Maia Sandu. PAS-ul, partidul care a câștigat alegeri parlamentare, nu prezidențiale, atenție, acum un an au avut alegeri prezidențiale în Republica Moldova, care au fost câștigate atunci în turul al doilea în fanfar de Maia Sandu, dar alegerile parlamentare nu au avut un singur solist, Maia Sandu, un partid politic solist în această campanie și cu ocazia acestor alegeri, ci o persoana președintelui, ceea ce sigur i-a făcut pe mulți să spună, să acuze, totuși președintele trebuia să fie neutru, nu trebuia să participe în campanie electorală, dar... De la noi de aici s-a văzut că ar fi o singură voce. Și de la București, n-am urmărit neapărat de aici părea doar Maia Sandu era peste tot. Eu am urmărit televiziunea moldovenești, unde sigur încercau acolo niște comentatori, niște deputați, niște candidați pe liste să țină și ei. De ce s-a întâmplat chestia asta? Cum a devenit Maia Sandu atât de puternică într-o țară care, istoric cel puțin, de când mă știu eu pe aici, era întotdeauna sub bocancul rusesc. Părea că toată narațiunea era controlată dintr-un singur loc. Au preluat puterea pro-europenii, cum mai auzim noi pe aici? Da, nu. Din punct de vedere mediatic, bătălia pentru mințile oamenilor e de mult câștigată de pro-europeni. Chiar și ceea ce noi numim aici, cu ghilimele, iar pro-ruși, o să fiți mirat. De fapt, sunt niște pro-ruși de operetă, pentru că neputând să atace segmentul de electorat pe care îl domină Maia Sandu, ei se mulțumesc cu niște bătrâni nostalgici care visează încă la Uniunea Sovietică și sau la tinerețea lor mai degrabă. La tinerețea lor, probabil. Dar atunci când începe campania electorală, cum a fost cazul lui Dodon, acum el de vreo 2 ore sunt în campanie, într-un fel sugerând, băi, nu vă votați pe mine, că eu n-am cum să vă aduc bandă la Bruxelles. Serios? Da, de fapt e o campanie electorală în care, practic, în afară de nimeni n-a vrut să câștige alegerile, pentru că urmează niște vremuri grele. PAS a fost singurul care
Și Maia Sandu a vrut să câștige alegerile pentru PAS. De fapt, că acum dacă te uiți și la PAS, nici la candidații PAS nu s-au remarcat prin ceva anume. I-am urmărit pe vreo 2-3, iau niște jurnal TV, transmit pe televiziune lor, transmit pe online. Și poți să-i urmărești foarte mult mai interesanți comentatorii politici de acolo și de 7 clase peste lucrul ăsta totuși în România nu e neapărat la noi evident. E divertisment, e cancan. Așa. Ei, la ei, comentatorii, sunt mult mai solizi, mult mai intelectuali, mai formați, mai rotunzi. Hai să vă mai zic o chestie pe care o invidiez la ei. Mă uitam acum pe rezultatele alegerilor parlamentare. Avem 1, 2, 5 formațiuni electorale care sunt reprezentate acum în Parlament. PAS-ul a luat 50,2%, Democrația Acasă 5,62%, Blocul Electoral Patriotic al Socialiștilor, Comuniștilor, Inima și Viitorul Moldovei 24,2%. Deci mai puțin de un sfert. E marele pierzător, dar ce vreau să vă zic e că m-am uitat un pic când am văzut prima dată rezultatele, am zis, bă, de unde atât? Au candidat 23 de concurenți electorali în alegerile astea. Da, 20 partide, alții 23. sunt candidați. Noi nu avem atâta. Am avut noi atâta la ultimele parlamentare? Nu, dar asta și frumusețea vieții politice în Moldova. La noi, viața politică pare închisă, pare it's closed. S-a aranjat. Dacă e totul dinainte stabil. Vine ai noștri, pleacă ai noștri. E campanie. Chiar dacă a fost dominat nu de vreun partid politic, ci de Maia Sandu și au fost folosite și resurse administrative, să spunem, în această campanie, poate în exces, totuși e o luptă politică reală. Dar dacă vă uitați, totuși, PAS-ul, chiar fără să strălucească în această campanie, a obținut 800.000 de voturi. Hello! Este enorm. Cine-i PAS-ul ăsta? PAS-ul este Partidul Acțiune Solidaritate, înființat, condus și controlat de Maia Sandu, care e de 5 ani președinte. Deci un fel de ce a făcut Băsescu, dați-mi Consiliul General, nu? Dați-mi guvernul ca să fac reformă. Guvernul, da. În același timp, sub Maia Sandu, la umbra Maiei Sandu nu prea crește nimic, asta e problema. La umbra lui Băsescu au mai crescut, chiar dacă unii care au crescut au ajuns pe la pușcării, dar aici e pur și simplu soarele rade tot, usucă iarba în jurul ei. Dar totuși, asta vreau să mă uit. Din câte știu, e valabil și la Nicu Șordan, așa că n-aș judeca prea aspru. Da. Păi, că nu ne dăm seama cu Nicușor. Da, să vedem, crește, nu crește. Ați văzut noastră pe cineva în jurul lui Nicușor? Vreodată? Nu știu, acum, faptul că l-am cunoscut acum 20 de ani la ședințele acelea vechi cu Salvați București, mi s-a părut, am avut o relație foarte ok. Ei făceau ședințe, această coaliție Salvați București, chiar la grupul pentru dialog social. Lucram la ISA 20, coboram și eu marțea la ședință cu Dar ei. avem pro-europeni acum, așadar, și la București și la Chișinău, asta e ideea. Avem, bine, am pro-europeni, într-un fel sunt toți, asta e problema. Că dacă tu ești statutul partidului socialiștilor pe care noi zicem că e prorus, așa, în statut vorbește de integrare europeană. De asta spun că e, vai zice, pre-european cu ghilimele sau pro-rus cu ghilimele. Că, de fapt, alternativa pe care a trecut în presă de foarte pro-rusească și la noi, cât de pro-rus sunt prietenii lui Putin, e tot nu pre-european. Deci dacă te uiți pe hartă, îți dai seama că nu poți să fii pro-rus în Moldova. Poți să fii pro-rus în Georgia. De ce nu poți? Păi, dar Rusia la mama naibii, dacă se inventează teleportarea... Dar ai Transnistria acolo. Ai o oră cu mașina până la Chișinău din Transnistria. Prin Transnistria, până ți-ai dat seama că ai intrat, ai și ieșit din ea. E o chestie micuță, subțirică, acolo nu prea poți să fii pro-rus acolo. Decât dacă știi să te joci cu sentimentele populației, cu nostalgii, cu tinerețe, ce frumos. Dar atât de multă vreme, moldovenii au făcut business și combinații către est. Acum, dintr-o dată s-au reorientat așa de puternic către vest? Nu, ar fi exagerat. În primul rând, moldovenii sunt cei mai puțin orientați către vest dintre toate celelalte. Georgienii, dacă vă uitați pe sondaje, undeva la 80%, simpatie. Georgienii, că visul georgian, cu Ivanișvili, cu cizmă rusească, cu nu, niet Evropă, cu totuși 80%. Ucrainienii au vreo 90% cu Uniunea Europeană, cu Occident. Moldovenii 50, 55, 57, 59 pe sondaje. Okay. Deci la moldovenii mai degrabă la limită.
Dacă vă duceți acum în Chișinău, o să vedeți că se vorbește mai mult în rusă decât acum 10 ani, mai mult decât acum 20 de ani. Sigur că Am asta observat este asta. datorită refugiaților ucraineni, în primul rând. Dar totuși, atitudinea moldovenilor față de Rusia, față de cultura rusă, e sensibil diferită de cea a ucrainenilor. Moldovenii nu au, cum să spun așa, orgoliu caucazienilor. Dom'le, noi suntem mai buni decât rușii, ne bătem cu rușii, ne-am bătut sute de ani. Nu se bat cu ei, sunt țară neutră. Nu sunt ucraineni. E cultură rusă. Stai jos, eu percepția beau asupra pahar de Rusiei. vin de la Deci ei sunt noi. foarte pragmatici moldovenii, sunt absolut de admirat. Exact. Ei, dacă mâine Putin ocupă Ucraina și ceva, cei pe care îi vedeți astăzi la putere s-ar putea să fie proruși. Să câștige Deci, alegerile. până la urmă, moldovenii sunt și Foarte pragmatici, dar și sunt de foarte admirat. români la capitolul ăsta. Nu știu, eu cred că românii nu sunt suficient de moldoveni la capitolul ăsta. Ei sunt foarte... Dar ei înțeleg că noi suntem o țară mică. Nu avem ambiții de putere, nu ne batem noi cu. Noi trebuie să supraviețuim. Ei au dus arta supraviețuirii la niște cote, la niște valențe fabuloase. Deci la ei a devenit, să spun, a depășit sfera metafizicii naționale, populare. Nu, pur și simplu este ceva fabulos, o artă de-a dreptul. Ori din punctul ăsta Cred de că este vedere, un avantaj al unei ăsta e țări un mici. mare avantaj. Păi asta spun. E avantajul unei țări mici în care toată lumea se știe Evident. cu toată lumea și Asta e chiar și problema în comuniștii Moldova. și cu pro-europenii s-au pus Și la o nu doar masă că se știu, acolo. gândiți-vă la faptul că ei au 10 nănași. Ei sunt toți înrudiți într-un fel între ei. Ce faci acolo? E foarte complicat. Niște relații, niște rețele sociale mult mai dreptate, asta pe cu care nașul noi mi-a nici scăpat. nu le înțelegem aici. Deci 10 nănași. Hai să explicăm care e faza, că mi-am adus aminte din copilărie din Deci, Moldova. la nuntă, tu nu ai un naș, tu Așa. ai 10. Gândiți-vă la satele moldovenești unde sunt câteva, nu, 10 de familii, 100 de familii, ei între ei se nănășesc toți. Ei când vin la București, când pleacă în Italia, ei se trag. Da. Deci e un tip, e o încrengătură de asta de rețea socială mult mai interesantă. Eu am comparat-o mai degrabă cu Caucazul. Prietenii de la Chișinău cu care am discutat mi-au zis, dom'le, exagerez, Caucazul e totuși altceva, nu știi Caucazul tu, ceea ce e foarte posibil. Și nu cred, e sigur că nu știu bine Caucazul, am citit și eu 2 cărți și mă prefac că știu. Dar măcar să te sincer. Dar acolo, de pildă, în satele din Daghestan se întâmplă tot așa următorul proces. Ei se știu unul pe altul, dar nănășia e deja ceva, un pas în plus. Deci tipul ăsta de relaționare e mai puternic, din ce îmi zic prietenii din Chișinău, care și ei sociologi, antropologi, sunt oameni școliți afară. Așa. Deci Moldova e un caz foarte, foarte interesant. Știți că se leagă și cu povestea aia de la Iași, cu spitalul, cu secția de terapie intensivă. Firma care făcea curățenii era a finului unui mare șef din politică. Unul din SRI, am înțeles. Acum, securiștii sunt peste tot, dar era și o relație de filiație din asta între nași și niște fini. A, da? Bun, acum, nu, totuși, haideți, asta. Nu. Moldova de dincolo de Prut, știu, sunt tipul ăsta de relații. Moldova nu ai tipul ăsta de relații. Ba da. Cred că le asigură eu am fost la nunți în Moldova, în copilărie. Am fost vornic. Profesor. Nu pot să cred. Am avut aici ștergarul pe umăr, am fost vornic. Am văzut cu nănași. Da, adevărul e cultura mea despre ce se întâmplă peste Milcov este foarte scăzut. Eu am 2 nași de botez. Familia mei sunt din Brăila, deci eu peste Brăila am niște rude în Gala și în Focșani. Deci până la urmă ce sunteți, moldovean sau ce vă considerați? Păi dacă mama e din Brăila, n-am cum să fiu moldovean. Așa zic toți cei din Brăila, vă zic eu. Că sunt moldoveni? Că nu sunt moldoveni. Și râdea din Galați că ar fi ei. Da, se poate. Nu, dar nu știu că ei se ceartă între ei ceva de genul ăsta. Bun. Dar sunt negustori, sunt ăștia cu legați de Imperiul Austro-Ungar, adică o identitate din asta etnică destul de cețoasă. Dar din partea tatălui totuși sunt lucruri clare, adică sunt din Prahova, sunt din... N-am avut totuși cunoașterea acestui spațiu moldoveni. Trebuie să fii de acolo. E ceva pe dealurile alea. Domn profesor, e ceva pe dealurile alea. Când te duci spre Chișinău, știu, la dealurile alea, pe mine mă apucă o nostalgie unui loc pe care îl știu, dar unde nu am trăit, efectiv. Dintr-o altă viață, poate. Da.
Deci e ceva Interesant. în dealurile alea. Deci când te duci pe drum spre Chișinău, pe dealul, când treci dealurile alea, nu știu, unul ca mine care are părinții și bunicii de acolo, e ceva. Ah, ok. E ceva în Ei, locul eu acolo. Nu știu, nu n-am pot să pe explic. nimeni, dar n-am rădăcini acolo. Dar n-am emoția asta, în același timp eu am o curiozitate științifică, să spun. Dar mie mi se pare superb. Acestui Mi se spațiu. pare un colț de natură mai frumos decât Toscana. Am mai zis chestia asta, întăresc. Însă, întrebarea care vreau să ajung este, la alegerile astea au avut practic moldovenii mintea moldoveanului de pe urmă? Dar să știți că ei mereu sunt foarte pragmatici. Adică nu doar la alegerile astea sunt foarte pragmatici. Adică, Și atunci când cum au votează cu reușit? partidele Ce încerc să prorusești, înțeleg ei e sunt pragmatici. cum au reușit ei, în afară de nănășia asta, Da? dar cum faci într-o țară care este mult mai aproape de război ca noi, să creezi această coeziune între forțe care par diametral opuse din punct de vedere politic. Oameni foarte diferiți, cu idei diferite în legătură despre cum ar trebui să se întâmple societatea politică, bla bla bla, reușesc să se pună împreună la o chestie și să zică, bă, mai bine cu Europa. Dar ei întotdeauna ei sunt extrem de pragmatici. Din punct de vedere politic, ei se orientează mult mai bine. Pentru mine, Moldova, dacă vreți, e un fel de busolă geopolitică. Cu cine votează Moldova, ăla e mai tare în regiune. De ce? În De unde? momentul în care De unde vine asta? ei au ceva în plus. Cine sunt ei care au ceva Ei în plus? moldovenii, de la nivelul elitei, ei au ceva de supraviețuitor. Au o busolă în buzunar pe care noi dincoace nu prea avem. Și busola le arată nordul și nordul, nu le arată nordul, Geografic. le arată nordul unde e puterea. Și ei știu, în momentul ăsta e mai puternică Rusia, mergem cu Rusia, în momentul ăsta, pentru că ei au, cum să spun, supraviețuirea în sânge. Pentru ei supraviețuirea este valoarea supremă, e obiectivul strategic al lor personal, al lor ca popor, ca entitate. Și eu am crezut că sunt ca noi și gândesc ca noi și nu eram atent la nuanțe. Până în 2009, până în aprilie 2009, când am avut niște foști studenți, niște prieteni din Republica Moldova, toți tip foarte smart, doctorat, care lucrează pe afară, în centre de cercetare, super smart. Și în discuția de ce erau foarte stresați de ce se întâmplă la Chișinău în aprilie 2009, Revoluția Tuită, și mi-au reproșat o chestie, dom'le, nu înțelegi Moldova, nu înțelegi, noi suntem altceva. Dar foarte supărați pe mine. Mă gândesc, dar poate ei au dreptate, poate ei sunt altceva. Ei au totuși alt bagaj, alt background, nu? Perioada sovietică îți creează, după aceea 200 de ani cu Rusia, sigur că te modelează, se vede pe ADN-ul tău. Și am zis, păi, Totuși, sigur e ceva acolo. am avut Și aici la atunci am masa asta înțeles pe Marina Bzovui, care se ocupă de Moldova IT Park. Un vehicul de investiții de 2500 de firme care produce aproape 1 miliard pe an. Mai valoros deja decât vinul, de care românii nu prea auzi pe aici. Și sunt de vorbă cu ea, cum v-ați găsit voi această orientare occidentală, tehnologie, nu știu ce, zice, păi, și aici am luat discuția despre Rusia, zice, noi înțelegem foarte bine care e pericolul de dincolo, pentru că noi, înainte să auzim discursul de anul nou al președintelui Moldovei, îl ascultam întâi pe Putin în copilărie. Și au rămas cu chestia asta. Adică era cumva ca la noi, când noi îl ascultam pe Ceaușescu, toată lumea îl înjura, dar în șoaptă. Ei... Nu cred, moldovenii au o chestie. Ei, în general, știu să identifice foarte bine ce vrei tu să auzi de la ei. Și să cam spun ceea ce vrei tu să auzi. Eu cred că ei sunt mult mai avansați în, cum să spun, filozofie, metafizica lor asupra viețuirilor. Și ei au un simț, au o busolă pe care noi nu avem. Ei, dacă va fi nevoie, vor merge cu Rusia. Dacă va fi nevoie, ei au arta supraviețuirii. Iar pericolul rusesc, nu mai poți după 2014, după ce anexarea, când Rusia e în război practic cu Ucraina, să tot vii să spui pericolul rusesc, pericolul rusesc. A fost 22. După 24 februarie poți să spui undeva până la sfârșitul aprilie a fost pericol de desant rusesc în regiunea Odessa. Trebuie să-ți imaginezi un scenariu. De acolo, trupele rusești să avanseze spre Tiraspol. Iar Tiraspol, cu trupele de la Tiraspol, să zici că Chișinău, că o oră de mers, că se întâmplă, că amenințare, că... Da, nu mai e cazul. Crucetul Moscova
a fost cufundat, insula Șerpilor a fost eliberată de ucrainieni, îți trebuie niște baze ca să nu faci desantul ăsta în regiunea, nu mai e cazul. Deci din punct de vedere militar, nu e o amenințare directă, clar conturată acum la adresa Republicii Moldova. Sunt însă amenințări hibride. Dar eu aș începe amenințările hibride în primul rând cu amenințarea, cum să spun, la adresa tensionarea societății în Republica Moldova. Pentru că Rusia, atenție, Rusia lucrează întotdeauna cu materialul clientului. Ce urmărește Rusia? Să ocupe militar și nu are nevoie de așa ceva. N-are capacitatea să facă. Rusia se chinuie nu la Kupiansk, pe acolo, pe zona Lugansk, Donetsk, de luni de zile și nu reușește să încercuiască o localitate mică. Să vină Rusia la Chișinău, hai să fim serioși. Aceea ce încearcă? Încearcă să destabilizeze. Cum destabilizeze? Păi prin crearea acestor crize în societate. Cum le faci? Păi tensionezi foarte tare societatea. Adică, cum să spun, la maxim să se urască unii pe alții. În prag de război civil, dacă pot să zic. Ori din punctul ăsta de vedere, nu mi se pare cel mai inteligent lucru din punct de vedere pro-european, că s-a întâmplat în Moldova în ultimele săptămâni. Pentru că a fost o campanie foarte dură, cu accente aproape brutale, nu, și sunt niște rând deschise, nu va fi foarte simplu acum să zici, după ce v-am făcut pe toți agenții Rusiei, mai ne calmăm, știi, am glumit și eu, ziceam și așa cu agenții rusi. Nu sunt chiar toți agenții rusi. Ne întâlnim, stăm frumos la masă. Asta urmează. Asta ar vrea să calmeze lucrurile, dar vedeți, nu știu dacă mai reușești să faci lucrul ăsta. Asta vrea Rusia, să țină o țară în tensiune. La noi reușește și nu reușește. Dar Moldova e o țară micuță, să știi unii pe alții, acolo tensionezi mult mai ușor. Poți să, cum să spun, să împingi lucrurile foarte departe, să creezi o criză de genul ăsta. Dar ăsta e un risc foarte mare acolo. În momentul ăsta, ce puțin, repet, nemergând acolo în ultimele luni sau pe contactele pe care le-am, încercând să înțeleg și să vorbesc și cu unii și cu alții. Pentru că altfel te transformi într-un propagandist al unei părți. Înțeleg pe cei care fac lucrul ăsta pe bani. Eu n-am niciodată bani, îmi văd de parte științifică, mă țin departe. Trebuie să explicăm chestia asta, trebuie să o explicăm cuiva. Apropo, dacă aveți nevoie, ați luat bani de la un USAID, un Soros, ceva, ca să vă duceți acolo la Chișinău? Nu, păi tocmai asta spun. Dar de ce v-ați dus la Chișinău? Nu sunt implicat. Din punct de vedere academic, pe mine mă interesează Moldova. Articole scrise, am scris tot timpul, am făcut diverse analize pentru fundații străine, pentru ambasade care se ocupă și de Republica Moldova, dar nu au diplomații Republica Moldova de la București. Cereau și ei, ne interesează. Deci de 2 ori pe an și ne dai niște material. Ne scrii ceva, 3 pagini acolo. Ceva care să nu fie de pe Wikipedia sau de pe Google. Exact, și problema era tocmai să nu iei bani. Că în momentul în care începi să iei bani de la diverse partide sau să faci diverse jocuri politice, nu mai ești interesant pentru ei. Deci tocmai asta, că trebuia să te ții departe de jocurile politice interne de acolo. Am mai fost ultima dată în Moldova la începutul anului, dacă nu, sfârșitul anului trecut, și se simțea deja în aer această tensiune. Da? O ușoară tensiune, însă, ce vreau să vă întreb e... Mă mir foarte tare, pentru că eu am fost prin aprilie, prin mai. N-am simțit lucrul ăsta, adică semnalele pe care la vedere nu e, dar dacă încep să stai de vorbă cu oamenii, auzi. Știți că am mai povestit cu Vadim Pistrinciu, care spunea despre interferențele, așa, și zicea, înainte de alegerile noastre ne-a spus chestia asta. Habar nu aveți cu cine vă puneți, sunt extrem de puternici și mașinăria de propagandă rusească este extrem de eficientă. Acum, întrebarea e, dacă tot ați fost acolo și ați văzut cu ochii noastre, ce are să obțină Rusia de 300 și ceva de milioane decât se vorbește că ar fi băgat în spălat minți? O societate divizată, pe asta vă spun. Dar chiar l-a ieșit? Și-a atins obiectivul? Da. Cât de divizată e Moldova acum? În momentul ăsta destul de divizată. Asta vă spuneam, că sunt răni care sunt mai greu de închis, mai greu de vindecat. Care sunt? Ziceați că lucrează cu materialul clientului. Pe ce au apăsat? Pe ce rană au apăsat? Ei apasă pe orice creează contradicție, pe orice creează tensiune. Dacă tu ești unionist, ei vor să fii și mai mare unionist.
Dacă unul e antiunionist, și mai mare antiunionist. Și ca nu cumva tu, unionist, cu celălalt antiunionist, să vă așezați la masă să discutați calm. Nu, ei vor nervi, ei vor pumni, vor să destabilizeze. Rusia vrea haos. Nu are un obiectiv anume, obiectivul lor e haosul. Haos. Să fie neguvernabilă țara, sigur că da. Militar, eu asta vă spun, militar n-au cum să... Politic, toată lumea zice, păi partidele proruse, că și... Ați nebunit. Partidele proruse. Care-s partide proruse? Păi Voronin. Păi Voronin e cel care în 2003 a făcut Comisia de Moldova UE. E cel care a blocat semnarea memorandumului Cozac. E cel care a luat Moldova acum 20 și ceva de ani. Nu? Și a zis, noi ne orientăm spre... El s-a întâlnit cu Putin după ce a câștigat alegerile în 2001. Care era obiectivul lui geopolitic? Aderarea Moldovei la Uniunea Rusia-Belarus. S-a întâlnit cu Putin la un summit CSI, Comunitatea Statelor Independente, fostele Republici Sovietice. Și a spus, ce faci cu această comunitate? Ce urmărești? Ce plan ai? Și păi nu vrei să o transformi într-o alternativă la Uniunea Europeană? Să facem propria noastră piață comună Uniunea Europeană? Păi a zis că nu îl interesează proiectul ăsta. Și în momentul ăla, stai puțin, pe mine mă interesează să mă integrez în ceva. Voronin, milițian, general de miliție sovietică. Pe Putin îl interesa testamentul lui Petru. El vrea să refacă imperiu, nu o uniune comercială. Chiar de spus ce îl interesa. Testamentul lui Petru e fals, așa că să o lăsăm mai ușor. E discuție complicată aici. Ok. Da. Ok. E un fake. Deci, practic, Putin i-a pierdut pe moldoveni pe mâna lui? Sigur că i-a pierdut. Rusia a pariat numai pe cai morți în 30 de ani. Deci merită un premiu Moscova. Nu știu cum a reușit contraperformanța să parieze numai pe gloabe de-astea. Deci a pariat pe Voronin, nu? Și Voronin în 2 ani s-a întors împotriva lor. A respins și memorandumul Cozac. După aceea s-a certat cu pro-europenii, iar s-a făcut pro-rus. După aceea s-a certat cu Moscova, i-a tăiat Moscova finanțarea. Deci moldoveanul e pragmatic. Lumea crede că moldoveanul e mai greu de cap. Nu e deloc greu de cap. Te face la buzunare imediat. L-a făcut și pe Putin la buzunar. I-a luat bani până în 2014. Moscova a finanțat Partidul Comuniștilor. Când și-a dat seama că Voronin e țăpar, au trecut și l-au finanțat pe Dodon. Și într-adevăr l-au umflat pe Dodon. Amintiți-vă campania din 2014. Sigur, problema mea este că eu de 32 de ani merg la Chișinău. Și am văzut și pe toți președinții, și pe prim-ministri, și pe miniștri, și am și memorie. Așa. Pentru o generație e complicat să le dai chestii de acum, din 2014, Au fost campanii electorale, au fost alegeri. Și moldovenii au răbdare. Alegerile au fost câștigate, a fost un Plahoniuc, deja era, dar pe locul întâi, de fapt, vedeta acestor alegeri, dar n-a ajuns să guverneze, a fost Dodon. De ce? Păi Dodon a ieșit în poză cu Putin. Deci Putin a făcut o investiție. Ce i-a adus această investiție? Păi în momentul în care a câștigat Dodon președinția, i l-a adus pe Dodon, pe mauzoleu acolo, în Piața Roșie, la parada de Ziua Victoriei. Putin era singur. Uite că n-a mai fost singur, l-a dus cu el pe Dodon acolo. Deci, într-un fel, Plahotniuc, care l-a scos în ultim moment din cursă pe Renato Usate, care acolo să fac niște lucruri, n-au nicio treabă cu democrația. Aceste alegeri n-au fost chiar 100% democratice. Nu? Așa, păi, când scoți, începe votarea. Tu vineri seară scoți partid politic, scoți... Nu, 2 în ultima săptămână. Deci, nu, dar zic unul după ce a început votarea. După ce a început votarea. Deci a început votarea fără instanță, fără nu anunț nimic. Doamne, scos și tu cu 2 săptămâni, cu o lună înainte. Păi, atunci au apărut dovezile. Deci dacă făceai dovezile alea cu finanțarea. Lăsați că ele erau de mult. Deci dacă faci într-o țară, chestia asta, nu merge. Acum, sigur ba da, că... uite că a mers. Am făcut-o noi aici la București. Păi da, și tot trebuie să dai... Am anulat turul întâi. Păi tot trebuie să dai explicații. Păi da, asta, uite, nu prea te primește nimeni pe nicăieri. Iohannis săracul, mai iau și banii de chirie. Cine a zis Iohannis? Iohannis.
A fost unul președintele României vreo 10 Unde a ani. fost? În România. A fost în Da? Da. Are nume nemțe. Nu știu. Ăștia sunt, cu ăștia defilăm. Forgettable. Mai țineți minte, am avut putem să spunem prim-ministru că este Dragnea sau Grindeanu sau doamna. Ăștia au fost. Asta doamna produce Am văzut-o, am văzut acum a fost la și candidată la la președinție. președinție, da. Ăștia să știți. Dar așa e și cu Moldova. Te uiți, acolo tu nu ai, aici totuși ai niște partide. În Moldova tu nu ai partid, tu ai personalități politice. Deci a fost un partid politic acum 10-15 ani foarte puternic, condus de Filat, un tip Vlad Filat. Da. El a fost prim-ministru, după care A fost cumva și primar. Nu, n-a fost primar. N-a fost primar. Știu că e o trambulină și la ei, treci prin primărie la București ca la noi. Chertoacă era primar la Chișinău. Deci, nici nu mai știi cum să nume apare. Și ăla era un partid super tare. El era premiantul parteneriatului estic, era lăudat de toți liderii europeni, pe care a ajuns în pușcărie, săracul. Iar acum a ajuns foarte trampist sau nu știu, ceva de gen. Nici nu poți să-i mai urmărești. Deci, viața joacă feste, te aruncă în poziții din astea pentru care nu ești pregătit nici intelectual, nici cultural, nici nimic. Și e cineva care... Și totuși există o conștiință acolo, există o conștiință moldovenească acolo în spate, da, care dă o anumită direcție. Da, dar pornind de la ăsta e principiul de viață. Deci valoarea fundamentală e supraviețuirea. Deci probabil că trebuie să trăiești în spațiul ăla, trebuie să îți intre în ADN istoria pe câteva sute de ani acestui tătari, unguri, polonezi, că au fost de toate pe acolo. Au apărut și rușii cu Petru cel Mare, au fost otomani grămadă, cu raiduri, cu... Ei, oamenii ăia, în ADN-ul acelor oameni, s-a imprimat, obiectivul nostru este supraviețuire. Și au chestia asta foarte... Deci, când e ceva, uite-te-le, ei nu-s proști că votează așa. Ei acum votează cu Europa, pentru că Europa e mai tare. Și Europa le dă bani. Exact. Păi, voilà. Și Europa îți rezolvă factura la gaze din iarna asta, o să fie rezolvată cu România și cu Europa. Absolut. România s-a comportat admirabil în perioada asta, foarte bine, și după începerea negocierilor în ultimul an. Deci, fabulos. A fost impecabilă România și nici nu iese să se laude cu lucrurile astea și vede de treabă. Deci, impecabil. Și diplomația românească, și la nivelul președintelui, după epoca Iohannis, care a mers cum a mers, dar acum, nu vă zic, este fabulos. Este primul ministru, se cunoaște personal cu Maia Sandu, au comunicare directă, nu trebuie ambasadă sau altceva. Președintele se cunoaște personal, au comunicare directă. Deci niciodată, nu știu, a mai fost ceva, dacă vreți, în anii 2009-2014, era Băsescu foarte implicat pe ce se întâmplă în Moldova și atunci a comunicat direct, suna primul ministru, ministrul de externe, nu știu, la nivelul Guvernului României, bine, mai puțin Boc, care nu era, nivelul Ministerului de Externe, asta era foarte... Acum e ceva apropiat de nivelul ăsta. E cu totul alt context. Din cauza războiului, se pune problema cu adevărat, e o uriașă șansă pentru Moldova chiar să adere la Uniunea Europeană, nu? Atunci nu se punea pe parteneriatul estic, nu era antecamera Uniunii Europene, așa se spunea. Deci, eu cred că ar fi păcat ca și Moldova, România să rateze această șansă. Până în 2030, cu puțin noroc, Moldova este și în UE și în NATO. Dumnezeu, NATO nu cred că nu. Nu, e mai complicat acolo. Hai să lăsăm pe asta cu NATO, că îi împingem într-o direcție greșită și creăm tensiunea aiurea în momentul ăsta. Știu că sunt mulți patrioți de cașcaval pe la noi, care de fapt fac jocurile Rusiei, și la ei sunt mai finanțați de noi, mai fiecare ce înțelege. Dar până la urmă, miza acestei discuții, că nu suntem, încă o dată, nu suntem naționaliști și noi de pancardă din aia, suntem destul de realiști, am fost acolo, i-am auzit vorbind. Stați puțin, noi suntem naționaliști. Noi suntem naționaliști, dar suntem realiști. Noi naționaliști sănătoși, adică... Nu știu cât de sănătoși suntem. La cap suntem sănătoși, adică nu vrem România să o băgăm în niște conflicte aiure acum. Da. Și nu vrem nici Moldova să-și asume niște riscuri pe care nu e capabil, de care nu e capabil. Diferența între narațiunea care circulă și realitate este, până la urmă, ce vezi cu ochii tăi. Și noi, și dumneavoastră, și eu am mai fost pe acolo și am mai stat de vorbă cu oamenii ăia și înțeleg un lucru foarte clar. Moldovenii nu sunt români, sunt altceva. O parte dintre ei se identifică, da, într-adevăr, ca fiind români, au și pașaport românesc pentru că Schengen, ca să poată să ajungă la muncă, ceea ce e foarte în regulă, dar sunt foarte mulți moldoveni care nu sunt români.
Și idealul, aspirația moldovenească nu este unirea. Pentru că dacă s-ar uni, ar avea niște probleme de care își aduc aminte, cu jandarmul român, că am mai vorbit despre chestiile astea, că nu-și doresc să fie subordonați Bucureștiului. Da, elită politică administrativă, care vrea, nu? Vrea să fie la Consiliul European, vrea să aibă fotoliul ei, să scrie Moldova pe... Gândiți-vă că sunt zeci de ambasadori, sunt câteva sute de diplomați care vor să reprezinte o țară, nu? Care e problema? Ce ai împotriva lor? Deci această elită reușește, totuși a reușit printr-un joc diplomatic destul de abil, nu, să... Și atunci, ca să fim și noi un pic până pragmatici... la urmă, Băsescu a avut dreptate, sau perioada aia când au zis, ok, hai să-i ajutăm, nu să-i obligăm să facă unirea, să facă ceea ce nu, să declanșăm noi crize în societatea din Republica Moldova, da? Pentru că sprijinul pentru unire nu e foarte mare acolo, dacă îi spune la vot, ai avea să vezi că nu, așa. Și atunci, hai să-i ajutăm să fim împreună în Uniunea Europeană. Acolo să fim împreună, desfințăm granița pe Prut, care oricum e foarte permeabilă și... Hai să nu mai e cum era, să știți, că se trece destul de greu pe la Albița acum. Se stă Da, în ambele sensuri. Nu știu cum a trecut noastră. Dar tot timpul se trecea greu. Controlele vamale sunt un pic mai aspre. Noi suntem țară Schengen, de acum e greu. Din cauza de Schengen. Dar să știți că și asta cu Moldova și cu pașapoarte moldovenești, dar nu s-a spus public. Știți cât de scump e să trimiți ceva? A ținut România în afara Schengen. Deci poți să trimit un plic cu fan curier până la Iași cu 15 lei. Dacă vreau să-l trimit la Chișinău încă un pic mai așa, mă costă, cred că, 200-300 de lei. Este foarte greu să trimiți ceva în Moldova sau să primești de acolo. Știu pe cineva care chiar a avut problema asta recent. Deci, nu, ca să fim un pic pragmatici, așadar, da, suntem pro-Moldova, suntem... Suntem pro-Moldova, suntem pro-Moldova nu pentru că istoria sau pentru... Suntem pro-Moldova, hai să fim și noi pro-Moldova. Așa. Din punct de vedere pragmatism. Asta voiam să vă întreb. Securitatea României nu depinde pentru cei care ne urmăresc, ai dat 1 milion de pașapoarte Moldova. Tu gândește că 1 milion de pașapoarte poate să-ți destabilizeze țara. Gândește-te pragmatic. Poate să destabilizeze o țară. Adică? Foarte simplu. Poate să voteze cu o anumită forță politică, să o bage în Parlament, poate organiza. Eram la Berlin în momentul în care a fost acel scandal Liza. Pe rețelele sociale, rușii au adunat în câteva ore 35.000 de oameni în centrul Berlinului. Au rămas serviciile de contraspionaj germane. Întâmplarea a făcut să participe la niște discuții din astea cu reprezentanții ai contraspionajului german. Erau șocați de ce s-a întâmplat atunci. Cum au putut pe rețelele sociale niște oameni care comunică între ei într-o altă limbă rusă, pe rețele care nu erau monitorizate de servicii, să organizeze o chestie de genul ăsta. Gândiți-vă la faptul că ei sunt educați într-o altă cultură, alt spirit și ei răspund la un anumit tip de mesaj pe care tu nu le înțelegi de aici, pentru că ai altă educație. Și atunci de ce le-am dat pașapoarte? Păi le-am dat pașapoarte să reparăm istoria, 1940. Frații noștri, i-am ajutat în felul ăsta cu pașapoartele. De ce nu? Pentru că acum uitați-vă, cine votează, care e segmentul de populație care ține Moldova totuși pe direcția bună? Diaspora. Pro-europeni. Diaspora. Mai ales oamenii diaspora. Care merg nu cu pașapoarte românești. Peste 80%, nu? Păi voilà, nu peste 80, 79 la 80%. Întotdeauna diaspora a votat și a ținut Moldova. A meritat investiție din partea României? Eu zic că a meritat. Deci înseamnă că nu doar România, ci și Uniunea Europeană înțelege că îi poți atrage de partea ta cu prosperitatea, pentru că ne e mai bine împreună dacă suntem mai mulți. Evident. Prosperitate și sunt oameni care simt cine are puterea. Deci, ei la moldoveni contează prosperitatea, dar nu e decisiv. Ei au un nas, au o busolă, au un instinct, identifică imediat Aici v-aș contrazice puțin. Eu cred că nu există neam care să nu cedeze la prosperitate, să le dai, să vadă că le e un pic mai bine. Și de ce? Pentru că contraziceți-mă că s-ar putea să aveți dreptate cu chestia asta. Dar eu încerc pe lângă prosperitate să pun și altceva pe... Ei mai au o frică aproape fizică. E o teamă aproape... Pentru că ei au trecut prin niște experiențe cumplite în perioada sovietică. Eu nu zic de 37 în Transnistria, cu marea represiune. Eu zic de foametea din 46. Eu zic de trenurile încărcate cu garniturile de tren în 41, 40, 41.
46 după aceea. Au fost lucruri cumplite. Gândiți-vă că mulți din membrii ai elitei politice de la Chișinău, din anii 90 și apoi, sunt oameni născuți în Asia Centrală, unde le-au fost familiile Trimise lor în lagăre. trimise în lagăr, în gulag. Deci a fost ceva cumplit acolo. Deci memoria traumei este suficient de puternică pe de o parte, dar Ca să-i împiedice să uit. Deci ei zilnic, practic, uitându-se pe pereții casei unde au fotografiile cu membrii familiilor lor, își ascut acest instinct al lor. Bun, cum supraviețuiesc, cum mă feresc de belea, cum mă feresc de la mai puternic. aveți dreptate. Mi-aduc aminte că în copilărie vedeam foarte des pozele pe pereți ale membrilor familiei. Stăteam și mă întrebam, oare de ce nu mai facem asta noi astăzi? Rar mai facem chestia asta, să ne punem pe pereți pozele cu membrii familiei. Interesant. Cred că ține de modernitate, de Ikea, și apoi familiile, din câte îmi dau seama, nici nu prea mai simt istorie. Pe vremea aia era lumea mai așezată, eu n-am prins lucrurile alea, dar totuși, de pildă, știu familia mea că, bun, erau bunici, erau... Bine, dacă vrei să-i vezi, intri pe WhatsApp și-i vezi. Front, cu decorațiile lor, în păcate una am pierdut-o, aveau acolo brevetele, au luptat la Mărăști, în ce regiment au făcut parte din... Asta era acolo, știai rădăcinile tale exact acolo. Părinții îți spunea, uite, tatăl meu, bunicul vostru, a lucrat acolo, s-a născut acolo, e înmormântat acolo. Ei, presupun că și acum se întâmplă lucrul ăsta. Nu? Deci, dacă înțelegem un pic cum funcționează oamenii, înțelegem că traumele și suferințele de genul ăsta, foametea, frica, războiul, sunt traume care se transmit 7 generații. Deci ar mai avea o rezervă de frică, de pericol. Ar mai fi, încă vreo 3 generații. Pe partea cealaltă, Europa nu trebuie decât să zică e iarba un pic mai verde aici. Aici e problema cu Europa, de fapt. Europa acum, sigur, se simte datoare față de Ucraina și intră și Moldova pe lângă. În același timp, Europa... Ucraina luptă. De ce luptă Ucraina? Ucraina luptă pentru că a vrut cu Europa. Nu? Când a început războiul? Din momentul în care ucrainienii au ieșit să manifeste, nu? Pe Maidan pentru Europa. Ei, nu pentru ceva abstract, pentru democrație. Ei au ieșit acolo pentru Europa. Ei vor să fie parte Europei. Mai Europa cât de grosieră ar fi, nu poate să le întoarcă spatele. Ăsta e contextul în care... Nu că n-ar mai fi făcut-o în 2014 un pic. Bun, dar ăsta e contextul în care nu și Moldova s-a lipit de acest trend. Mai sigur că Moldova e micuță, sigur că n-are prestigiu Ucrainei, n-a luptat cu nimeni. E Moldova să lupte. Dar e un context bun și dacă diplomatic va fi jucat, Europa are nevoie și de un succes. Cu Ucraina va fi dificil. Poți să ții Moldova la pachet cu Ucraina sau poți să bagi Moldova înainte. Sigur că moral, nu poți să vii acum, nici România nu poate să zic chiar dacă e membru, să vezi, băi, Ucraina e mai greu, hai să băgăm Moldova. Nu poți să faci lucrul ăsta că ți-ar bătea obrazul și ucrainienii, ți-ar bătea obrazul și francezii, și polonezii, și nemții. Ideal ar fi o situație în care nu să avanseze și Moldova și Ucraina mai ales să avanseze mai repede. Va fi un proces complicat. Deja ieri am văzut la Copenhaga că nu-i problema doar Victor Orban. Olandezii au venit, stai. Ucraina e complicat, negocieri grele, deci lucrurile după aprilie 2026, după alegerile din Ungaria, dacă vor fi câștigate de opoziție, nu se vor limpezi. O să apară și alte țări, vor spune, sigur, e mai complicat. Într-un fel, începe jocul e normal pentru că european pe care l-am mai văzut și la România când a fost cu aderarea la Schengen. Cu toate, da. Ani de zile ne-au pasat nemții la austrieci la olandezi, olandezii la danezi și înapoi. Problema de politică internă, că și austriecii ne-au blocat până au blocat. După aceea, intrați. Noi nu aveam nimic. Da, nu, că au făcut-o, printre primii au fost rute. Da, rute pentru că aveau un aliat. Pentru că deci înainte să fie șef la NATO, trebuie să ne amintim un pic de exercițiu de memorie. Bun, dar asta e istorie din 2008, 2009. Păi nu contează. Dar așa funcționează. Dar hai să învățăm pe oameni să ne spunem, dom'le, europenii sunt niște bandiți, sunt cu duble standarde, că asta le zice Putin. Nu, o să zicem, nu, sunt și pragmatici. Să vedem cum funcționează
mecanismul politic european. Să le explicăm oamenilor. Sunt state membre, fiecare stat membru are propriul parlament, are sistemul de partide politice. Partidele politice, unele sunt pro-extindere, altele sunt pentru menținerea statu quo. Altele sunt clar împotriva extinderii. Unii sunt pro-emigrație, alții nu. Sunt partide populiste. Ideea e lumea să înțeleagă miza și pentru că altfel vede conspirații în spate și devine anti-european și devenind anti-european e doar un pas până la îmbrățișa doctrina lui Putin. Ceea ce sigur că nu ne dorim. Nu trebuie să facem excese nici de o parte, nici de alta. Asta contează. Problema e că e tot mai greu să te menții rațional, pentru toți o iau razna. Unii iau razna pe bani, alții o iau razna pentru că emoție prea multă. Ideea e să stăm calmi, să explicăm și poate cineva o să înțeleagă. Mă gândesc. Vă dau eu o altă perspectivă. Eu eram corespondent pe transporturi când aeroportul Otopen și-a terminat controlul de frontieră la nivel Schengen și a stat mai bine de un deceniu nefolosit. Pentru că Uniunea Europeană ne-a spus că dacă vrem să aderăm la Schengen, trebuie să trecem prin JAI și după Consiliul de Justiție și Afaceri Interne, dacă trecem după chestia aia, la care noi ne cam calificam și europenii se uitau așa la România și ziceau, nu știu că e ok încă să le dăm drumul ăștia. Pentru că, da, într-adevăr, Uniunea Europeană are și principii, are și interese, are și mișcări politice. Este un organism viu. Nu există o eminență cenușie acolo la Bruxelles care face așa. Europa are mai multe, să zicem așa, e într-un fel ca o caracatiță care are creierul mai multe locuri. Dar are câteva idei simple pe care eu cel puțin le-am observat de la distanță. Nu te lasă să intri în clubul lor până când nu te vede că ai ieșit din foame. Până când nu te vede că ești în stare să ții un pic de curățenie în treburile tale interne, un pic de igienă, un pic de atenție la mediu, un pic de atenție la categoriile defavorizate, să joci ca un jucător de echipă și să nu vii la el pe stradă și să iei bicicleta din garaj prea ușor. Foarte cred. În același timp, totuși vă reamintesc faptul că în 2010-2011 România era destul de bine pregătită. Sigur că dacă ne uităm Nu cred că eram. Eram pregătit la anumite chestii erau niște probleme. Și o să le dau dreptate, spre exemplu, transportatorilor. Transportatorii noștri sunt frustrați de ani de zile că le-au luat-o polonezii înainte la transporturi, deși noi aveam șoferi buni care lucrau pe salarii un pic mai ieftine, camioanele toate mele în aceleași locuri, noi puteam să transportăm marfă toată Europa asta. La un moment dat românii se pregăteau să devină cei mai importanți transportatori din Europa. Și aici vă doar că la Nădlac... aici vă contrazic. Vă rog. Spre deosebire de Polonia, care are autostrăzi, România nu are autostrăzi. Nu poți să pretinzi. În Transilvania are deja. Acum 10 ani avea prea puțin. Da, dar eu vorbesc de mai ales de ultimii 5-6 ani. Se simțea deja, era palpabilă tensiunea, se vedeau cozile alea pe kilometri întregi de camioane care nu se puteau mișca. Pentru faptul că nu avem infrastructură de nivel european și o să plătim și din punct de vedere al securității. Pentru că tu nu poți să le bați obrazul sau să le ceri apăsat americanilor sau nemților sau polonezilor să vină, să trimită aici tancuri și o tehnică de luptă în condițiile în care tu ai porțiuni de cale ferată unde se avansează cu 30 la oră, care tu nu ai nici măcar un punct în care să spargi Carpații cu autostradă. N-ai nici Sibiu, citam acum ceva, că s-ar putea nici în 2030 așa, exact. Să nu ai. Mi se pare incredibil așa ceva. Aici mi se pare că cineva ar trebui să răspundă. Grindeanu? Nu, Grindeanu se laudă peste tot că el a făcut cele mai multe autostrăzi, peste tot e cu autostrăzile. Când se duce la baronii locali Deci România este viitorul ei, prezentul și viitorul ei pe termen mediu compromis din cauza lipsei infrastructurii. Nici nu mai discută de Valea Prahovei. Oituzul mie mi se pare că Brașovul este ținut ostatic. Brașovul este ținut ostatic, da? Deci și eu l-aș ține ostatic din București, pentru că eu merg acolo așa. Și acum recent am fost acolo. E altă țară. Ai coborât la Timiș, ai ajuns la Brașov, ai dărs de zona aia, deja ești în Germania. Eu cred că valahii detestă, urăsc, pentru că crește. Uitați-vă în jurul Brașovului toate investițiile alea, duduie economic. Și chiar și așa, în interiorul orașului, în Brașov, eu merg constant de acolo că-s de acolo.
Mi se pare că orașul ăla este ținut în lesă. E ținut din scurt. Nu are nicio autostradă către nicăieri. Brașovul nu are nicio autostradă. Are bucățica aia de autostradă pe care se plimbă toată lumea între Coldea și Râș. Aia de la mine, de la ei mei de acasă, care nu duce nicăieri. Nu duce chiar. Da, nu, e doar un loc unde se mai pune radarul pentru niște amenzi. Dar gândiți-vă la chestia asta, de la Sibiu încolo, da, toată Transilvania este altă țară. Brașovul este în continuare ținut static și nu este singurul loc. Deci, la capitolul infrastructură, noi avem o problemă. Putem vorbi o grămadă despre chestia asta, că mă apucă pandalile când vorbesc de drumul ăla. Mi se pare umilitor pentru noi ca țară să stăm încolonați pe o bandă către Brașov. 5 ore între București și Brașov. Când merge. Asta în săptămâni, nu în weekend. Atenție! Și cine o să mă trimită la tren, o să-i amintesc de faptul că nu avem decât Gara de Nord și după aia Brașov și nu există legături feroviare sau alte chestii prin care să pot să mă duc acolo. Din Ilfov, cum fac să mă duc la Brașov? Unde mă urc în trenul ăla? Deci, astea sunt problemele României. Nu poveștile cu nu știu ce. Deci, din punct de vedere al dezvoltării, este gâtuită. Dar PNRR-ul e un vis prea îndepărtat. Sigur s-au făcut, dar nu poți să dezvolți țara fără autostrăzi. Asta știau ungurii acum 35 de ani. Și cu toate astea, da, europenii ne-au spus despre lucrurile astea, dar în același timp puteau să ne condiționeze foarte multe din fondurile pe care le-au trimis încoace pentru dezvoltarea infrastructurii. Pe de o parte, Uniunea Europeană a avut nevoie și de o țară care să fie în dezvoltare, dar nu cu o dezvoltare prea accelerată. Și din vina Uniunii Europene că noi n-am performat. A existat o perioadă, o etapă în istoria recentă a Uniunii Europene în care a avut nevoie de forța de muncă ieftină de la noi. Că acum ne vom duce poate spre automatizare și să aibă nevoie de alte lucruri, o să sperăm. Dar până în alta, expansiunea Uniunii Europene se face promițând prosperitate și apoi dozând-o un pic. Nu intri chiar oricum. Nu cred că a fost vreo conspirație împotriva României. Nu vorbesc de o conspirație. Unii s-au dus, s-au integrat în anii 90, în anii 2000. Ai și foarte mulți oameni care nu au calificare, îi vezi prin Spania, Italia de ei și spun regrete că n-au făcut școală, că n-au făcut aia acolo, nu se pricep la nimic. Unii au învățat vac să pună faianță, lucruri de genul ăsta, da? Care nu se pot integra acolo și care n-au la ce să se întoarcă în România. Pentru că acești oameni, de fapt, nu au nicio meserie. Nu, după 10 ani de Italia, de Spania, de Franța, tu nu-i poți reintegra la aproape 40 de ani pe piața muncii din România, care, vedeți cum este, și care e clar, ți-a dat semnalul, preferă să aducă expați. E mai ușor și mai simplu de pilotat acești expați și ca salarii și ca condiții de... Ori, mie mi se pare că România pariază pe subdezvoltare. Eu cred că e o iluzie, că ne închipuim că facem niște bule de prosperitate în sectorul 1, în jurul Bucureștiului, Ilfov, nu știu ce. Mergeți în jurul Bucureștiului, mergeți în Agovasă, pe care că sunteți din Brașov și mergeți de acolo. Comparați-le cu ce vedeți la Brașov. Păi, ți se pare că ce vezi aici în Ilfov ăsta super dezvoltat seamănă cu Turcia, cu una dintre cele mai săraci, Nuci mi se pare că este cea mai săracă localitate din Ilfov și ajung de la Nuci în București, faci jumătate de oră. Mi se pare, iarăși, inacceptabil să ai la jumătate de oră de București una dintre cele mai sărace localități din țara asta. De nu am auzit de ea. Da, n-ați auzit. Nu, dar încerc să văd, încerc să înțeleg ce se întâmplă, pentru că în ultimii ani... Faimosul Fierbinți, 45 de minute. E lângă noi, da. Și da, așa este. Am fost acolo, am rude care să merg acolo des. Fierbinți este aproape... Uneori este mult mai burlesc, mai fabulistic, dacă vreți, decât în serial. Da. Bun. E clar că trebuie să ne revenim dacă vrem să facem față... Dar până la care e miza? Care e jocul? Se resetează. Miza este să aparținem Occidentul, să ne consolidăm în Occident. De fapt, asta e o miza noastră de 2000 de ani. După retragerea aureliană 271, marea problemă a noastră ca popor, după aceea că s-a format națiune, a fost să ne reintegrăm în Occident, să ne întoarcem la mama Romă. Am reușit lucrul ăsta la mijlocul secolului XIX după războiul Crimeei. Păi și vreți să spuneți că... Problema este că am avut perioade în care, după 44, după ce au avut sovietici, iar am ieșit din Occident. Problema este să ne consolidăm o poziție în Occident, să rămânem acolo. Nu știm ce se întâmplă în istorie, nu știm cum să termine acest război din Ucraina,
Nu știm dacă americanii se retrag din NATO, se retrag din Europa, ce o să facă. Da? Eu cred că România ar fi trebuit, acum poate că e deja prea târziu, să-și consolideze structurile, să-și consolideze instituțiile, să se dezvolte mult mai tare, ca să-și păstreze, cum să spun, să aibă poziții tari în momentul în care se renegociază. Dacă va fi vreo renegociere, probabil că ceva va fi, bine. așa, al limesului estic, România să rămână în partea occidentală și să nu treacă partea rusească, pentru că în momentul ăsta n-am nicio garanție că nu se va întâmpla asta. Sigur, nu la modul 44-45, guvern Petru Gros, nu să vină nimeni să, nu știu, Georgescu sau Simeon, prim-ministru, cu Petru Gros, atunci un Vâșinski să dea cu pantoful de nu știu ce, nu, ăla era Hrușciov. Dar există un risc ca subdezvoltarea ta, ratarea șansei pe care ai avut-o, să te transforme în perdant. Ori tu ai avut o perioadă dublă decât interbelicul, nu? Interbelicul a fost 19-20 de ani, da? Acum tu ai aproape 40 de ani, tu nu aveai voie să ratezi. Și uite că tu n-ai reușit să te dezvolți suficient. Dar șmecherii ăștia care controlează, sigur că și-au luat niște case până în Italia, până în Spania, imediat urcă pe avioane. De unde? Păi din structurile, din instituțiile românești, cei care au acces la resurse. Pentru că ei și-au credeam că putut vorbiți de oligarhia rusă. Nu, vorbesc de aia românesc. Păi toți cumpără în aceleași locuri. Cred că atunci când ești la o plimbare în jurul lacului Como... Se întâlnesc rușii cu românii, da. Da. Păi băia de la KGB, ăștia de la... astea de la noi. Așadar, ca să fim un pic pragmatici și de ce discutăm noi mai degrabă atât de mult despre Moldova astăzi, avem nevoie de Moldova alături de noi pentru că suntem mai asemănători decât suntem diferiți, sunt importanți pentru noi, suntem frați. De rațiuni de securitate, primul rând. Acum suntem ca într-o familie în care frații nu se văd așa de întotdeauna la ochi, că românii nu prea se duc să-și facă concediile în Moldova, oricât i-am încurajat noi. Prea puțin. Păcat. Ar trebui să o facă, dar cu toate astea avem această conștiință a faptului că da, avem mult mai multe lucruri în comun decât suntem diferiți și trebuie să tragem împreună la chestia asta, pe de o parte. Pe de altă parte, acolo se cam termină civilizația occidentală. Nu zice, nu, sunteți prea radical. Nu zice, mi se pare că meciul nu se joacă la noi, se joacă în Ucraina. Păi asta zic, că până la Ucraina, Moldova este un tampon mai... Păi, dar vedeți, viitorul Moldovei, dar nu doar a Moldovei, s-ar putea și viitorul României. Ajungem la Ucraina. Să depindă de Ucraina, totuși. Pentru că dacă Ucraina rezistă, dacă Ucraina, cum să spun, iese bine din acest război și nu intră într-o zonă de influență a Rusiei și dacă Rusia, la rândul ei, își schimbă comportamentul și revine la o dezvoltare, se apropie de civilizație și adoptă totuși un model occidental de dezvoltare, atunci cu siguranță România va avea cu totul alt destin pentru 2-3 generații și puteți să vă ziceți copiilor și nepoți, deci nebun, ce plecați în Italia. Stați aici o să fie mai bine decât în Italia și Franța. Cel puțin pentru 2 generații. Stați cu minte. Cum fac polonezii? Cum fac polonezii acum? Că își repatriază diaspora. S-au întors deja, ei au terminat repatrierea și acum se dezvoltă și sunt adevăratul tigru economic al Europei. Se mișcă foarte bine polonezii, dar nu te poți compara cu Polonia. De ce? Pentru că tu ai altă istorie. Și o țară mai mare. Amintiți-vă de manuale de istorie. La noi, principalul obiectiv al nostru a fost să supraviețuim istorie. Uitați-vă pe manualele lor. Obiectivul lor a fost să facă istorie. Diferent. Și supraviețuirea lor este importantă pentru că Polonia a dispărut de pe hărți de câteva ori. Noi mai puțin. Pentru că am știut să supraviețuim. Aparent, e, cum să spun, e un minus ăsta. N-ai fost eroic, n-ai fost... Dar eu nu cred neapărat că e un minus. Depinde cum te uiți la asta. Eu cred că instinct de supraviețuire pe care l-au avut românii e un mare plus în istorie. Iar românii n-au făcut parte niciodată ei n-au fost catolici, nu? Să ziceți, dar și polonezi au fost slavi. Dar faptul că au fost în centrul Europei, faptul că au fost catolici, faptul că au ținut de lumea occidentală, faptul că au avut cel mai mare regat din Europa, ei aveau cea mai mare armată, care era armată permanentă, ei puneau oricând să trimită la război 40.000 de husari.
Tu n-ai avut așa ceva. Tu aveai niște țări, știți, cu pădurea, românul e prieten cu codrul, ne retrăgeam acolo, mai treceau tătare, avar și diverse. În același timp, nici nu trebuie să ridiculizăm trecutul nostru, pentru că au fost momente bune și am avut totuși capacitatea de a rezista, am avut capacitatea diplomatică, de a simți curenții mari ai istoriei. Iar atunci când am găsit un culoar, faptul că am supraviețuit latini, ortodoxi, în zona asta, nu e puțin lucru. Gândiți-vă ce supărare e păruși că în calea lor spre Balcani, unde sunt alte națiuni slave și ortodoxe și prietene, suntem noi. sunt părliți ăștia, ce caută, domnule, aici, ne obturează. Ne strică nouă treaba aici, să ajungem la un port cu apă caldă. Am mai zis chestia asta și o cred în continuare. Mai ales după zilele astea cu furtună în București, în loc să ne batem cu pumnul în piept că noi suntem stejari, mai bine salcii. Da, și nu te rupi. Nu, cum să spun, la noi e chestia, trebuie să fii eroi. Tu nu ai nimic eroic în tine. Sunt niște momente în istorie în care te-ai mișcat mai bine. Dar nu trebuie să fii erou tot timpul. Câteodată în istorie trebuie doar să supraviețuiești. Sigur că moldovenii au transformat supraviețuirea într-o artă. Da. Dar suntem și noi pe acolo. Am putea spune că dacă țările mari au ceasul, moldovenii au timpul. Se spunea asta despre afgani la un moment dat. Că întotdeauna au avut răbdare și au prins momentul potrivit pentru a scăpa de invadatori și aș păstra fibra națională. Asta filozofie. Întâmplarea face, chiar am lucrat cu niște afgani de la secția Paștună la BBC-ul în același birou. Erau foarte interesanți oamenii. Bun, erau niște afgani trimiși de britanici cu niște antene mari în spinare prin munți, treceau în Afganistan, erau talibanii până anii 90. Aveau o psihologie mai interesantă, dar erau destul de rei. Adică nu era problemă de supraviețuire, să aruncau în aer unul pe altul cu mare ușurință. Da, da, dar există o înțelegere a acestor țări la confluența unor imperii mari, a supraviețuirii și așteptării momentului potrivit în istorie. Și asta este întrebarea, dacă noi suntem acum la o astfel, nu doar la frecarea între niște plăci tectonice, că am mai vorbit despre chestia asta, da? Că se mișcă plăcile astea tectonice între marile puteri, ai China, ai Rusia, cât ce-a mai rămas din ea, eu cred că este un imperiu muribund. Avem, să zicem așa, acest imperiu occidental european, să zicem așa, relația cu frații nord-atlantici mai vedem cât ține, dar sunt niște plăci care se mișcă și acum noi suntem la frecare între ele. Întrebarea este dacă este momentul și ce putem obține din momentul ăsta. În contextul ăsta. Ce ar trebui? Eu cred că discuția trebuie să înceapă, bun, ce vrem noi de aici? Păi ce vrem? Aici trebuie. Și după aia, a doua întrebare este, dacă vrei asta, poți să obții, ca să obții ce trebuie să faci. Păi noi nu știm ce vrem, știm ce vrem, nu știm. Da, vrem să ne cimentăm poziția în Occident. Ok. Alături de alte țări latine, alte țări cu gândire occidentală, alte țări democratice. Nu vrem regi aici, nu vrem dictatori, nu vrem un tătucă, nu vrem un ins care să vină să ne spună că el va conduce cu poporul fără partide politice. Ok, bun, asta ce înseamnă? Asta înseamnă, unul, să consolidezi poziția în cadrul Occidentului, doi, să-ți instituțiile românești, într-adevăr, să le vezi funcționând, să vezi o democrație adevărată instaurată aici. E mult de lucru și pe frontul extern și pe frontul intern. În momentul ăsta nu știu dacă nu se exclud. Elita, cât e ea concentrată, e concentrată pe ce se întâmplă pe frontul extern, pe război, și preferă să strângă șurubul pe interior și să caricaturizeze și viața politică și... Pentru că după 2014, dacă vă uitați, sub pretextul, domne, războiul la granițele României, practic băgăm instituții peste tot, nu funcționează, băgăm în învățământ, în sănătate, totul intră sub cupola asta, amenințare pe securitate. Și în ce facem noi ce știm, trimitem SRI-ul. Nu funcționează așa lucrurile. Ăsta e un pariu pentru viitorul unei Românii subdezvoltate. Ne transformăm într-o Rusie mai mică, fără dinții Rusie. Păi, am ajuns în Uniunea Europeană și în Occidentul instituționalizat ca să urmăm un model de dezvoltare rusesc, cam împușcăm singuri în genunchi. Ok.
Rămâneți la părerea că avem prea mult SRI și prea puțin meritocrație. Nu e vorba de prea mult SRI. SRI-ul e bine să fie, dar unde e nevoie Păi nu, de el. instituțiile astea Problema care e spuneți. că E peste tot. unde e nevoie de el nu e. Și vezi agenți ruși sopăind și câștigând alegerile pe aici. Și acolo trebuia să fie SRI-ul. Și încolo l-ai băgat peste tot pe Da. unde n-avea ce să caute, de fapt. Ok, deci trebuie să ne întărim instituțiile, să o facem cu meritocrație și să... Și iar pe front extern trebuie să știi ce vrei. Bun, ok. Vrei o poziție a României, vrei România să aibă o voce mai mare. Ca România să aibă o voce mai mare, mai ascultat, probabil că nu trebuie să aibă un deficit bugetar de 8%. Nu trebuie să aibă niște poziții interne suficient de solide, nu să fie într-adevăr o democrație boboc cu niște instituții. Băieții de la Washington, de la Londra, de la Paris, de la așa mai, pe canalele lor discret, tot întreabă, băi, ți-a anulat alegerile alea, băi, tu sunteți nebuni, ai probat și voi cu ceva. Și da, mai dăm. A zis președintele Nicu Șordan că o să iasă o să desecretizeze în câteva luni. Păi, asta zice de mult. Da. La fel cum promite un șef civil la SRI care să țină această instituție puțin sub control. Am început să aud parlamentari care vorbesc deschis despre faptul că existau rapoarte la nivelul Comisiei SRI din Parlamentul României în care se vorbea despre ingerințele rusești. Le vedem și pe aia, deocamdată sunt povești, eu nu cred în povești. Dar eu am avut la interviu, unul dintre puținele interviuri pe care le-a dat, pe șeful de la Cyber Intelligence, generalul de brigadă Anton Rog, care a vorbit de amenințarea rusească încă dinainte de invazia Ucrainei. Da, asta nu înseamnă că în rapoarte de SRI sunt sau... Ba da, eu cred că erau în rapoartele lor. Nu neg, sunt sigur că existau rapoarte, sunt sigur că erau ignorate, cu rea credință sau cu prostie. În mod special. Deci asta să știți că fac serviciile secrete în regimuri autoritare. Așa făcea și sub Stalin. Dau informații și contra și Stalin alegea ce vrea el. Sau, la șeful de cabinet al lui Stalin... Ciolacu că el nu citea notele informative? Ciolacu a zis public că el nu citea notele informative de la SIE. Nu știu. Ciolacu era prieten cu Vlase, deci presupun că Vlase venea și spunea la ureche, care e de la SIE până la SIE. Da. Eu nu cred că era nevoie să citească. Dar până când ne rezolvăm noi lucrurile aici, trebuie să ne... Problema este să ne rezolvăm noi lucrurile aici, ca să rezum, să trag o concluzie la ultima parte a discuției noastre. Da, poți să ai, da, dar depinde foarte mult de performanța ta internă. Ori tu nu poți să te duci la Bruxelles să-ți umfli mușchii dacă tu vii dintr-o țărișoară care are un deficit de 8% și are contraperformanțe pe tot. Pentru că tu nu ești în stare să renunți la toate sinecurile alea din toate instituțiile astea care sunt pline de pile, contacte, relații, adică de PCR. Bun, până ne rezolvăm problemele de aici, hai să vorbim un pic de Ucraina, că am zis că trebuie să atingem și asta. V-am oprit la un moment dat când spuneați că trebuie să ne uităm un pic la contextul ăsta Moldova împreună cu Ucraina. Eu cred că această orientare pro-europeană a Moldovei vine în contextul ăsta al faptului că Ucraina reușește să țină frontul, surprinzător de bine, iar în ultima perioadă auzim niște vești care, pe de o parte, sunt preocupante, te fac să zici, cum s-a ajuns aici așa, că de la întâlnirea din Alaska până la a promite rachete Tomahawk lui Zelensky, e o distanță de la cer la pământ. Absolut. Vedeți realistă afirmația asta că ucrainenii ar putea să primească rachete cu rază lungă de la americani? Nu cred. Americanii nici aliaților lor din NATO nu sunt doar vreo 2 țări din Europa care au rachete Tomahawk. Și nu cred că ar avea nevoie de rachete Tomahawk pentru asta. Eu cred că impactul acestor discuții, acestei știri, suntem într-un război psihologic, război hibrid. Da. Bun, aici ne jucăm cu știri contra știri. Bun, deci e nevoie de știri care să întărească credința noastră europenilor, mai ales după haoticul Trump de la începutul anului, nu-i mai puțin haotic nici acum, așa? Ca să ne dea nou argumente că NATO funcționează, că America rămâne prezentă aici, America continuă să sprijine Ucraina. Deci e important să discutăm despre Tomahawk la nivelul opiniei publice, pentru că creăm ideea că, domnule, percepția că suntem împreună și că nu sprijinim Ucraina.
De altă parte, pentru ucrainieni e foarte important așa ceva, pentru că oamenii ăia sunt cei care mor. Acolo, din cauza modificării, nu acestei relații și felului în care Occidentul se implică în susținerea Ucrainei, mulți și-au pierdut încrederea în victorie, ai un număr destul de mare de dezertări, sunt zeci de mii în armata ucrainiană, pe cifrele pe care le-am văzut eu. E tot mai greu să mobilizezi oamenii, e tot mai greu să ții linia frontului, e tot mai greu în condițiile în care tu, de pildă, acum mă uitam la niște cifre, tu nu mai ai muniție pentru Patriot-uri. Oricum, rachetele alea sunt din cauza modificărilor pe care le-au făcut rușii Kinjalului, acum procentul de interceptare a rachetelor balistice rusești a scăzut foarte tare. De ce? Pentru că le-au modificat și acum rachetele Kinjal sau nu SS-30 te fac niște trotiri în aer încât racheta interceptoare o pierde. Pierde Kinjal. Și lovesc țintele în felul ăsta. Au modificat și pur și simplu să prăbușesc asupra țintei cu o viteză amețitoare. Și nu mai poți să le interceptezi. Și asta sunt modificări noi. Am văzut că au redus la sub 10% procentul de interceptări pe lună. vedem bombardamentele astea. Da, și asta mi se pare foarte grav, pentru că asta înseamnă că și americanii și occidentalii trebuie să-și modernizeze această cupolă. Amintiți-vă în momentul atacului israelian asupra Iranului, că Iranul a ripostat cu rachete balistice, rachete de croazieră, cu flote de drone. Noi nu știm pentru că Israelul este etaj din punctul ăsta de vedere în a păzi secretele. Dar după aia au apărut informații că au fost vreo 6 rachete într-o noapte balistice iraniene care au lovit. Deci Iranul, Rusia, probabil și chinezii au luat atac, deci se întâmplă, au învățat să penetreze cupola asta de Patriot. antiaeriană, apărării antiaeriene, antibalistice, nu gestionată de americani. Deci probabil că trebuie să învățăm, americanii în primul rând, să învețe din acest război să facă e o diferență foarte mare nu, în materie de ce s-a întâmplat în ultimele luni. Odată cu venirea lui Trump am văzut o creștere exponențială a atacurilor rusești asupra Ucrainei. Uitați-vă, numărul dronelor a crescut câteva ori. Atacurile au depășit orice așa. Asta nu înseamnă că acum rușii au învățat să fabrice drone și înainte nu știau. Ba nu, știau să fabrice drone și ce au învățat, ce au înțeles ei de la Putin, ce au înțeles ei de la Trump, ce a înțeles Trump din discuțiile cu Trump, cu ce a înțeles Putin din discuțiile cu Trump. A înțeles că poate să facă orice, că nu-i va răspunde, că nu există o linie roșie. Pe vremea lui Biden era nu exagerați, nu plusați prea mult, nu. Rușii în general respectau, pentru că urma o decizie a administrației de la Washington, nu, care să lovească din interesele militare ruse. De data asta au înțeles cu Trump, merge. Dovadă sunt cele mai recente provocări ale Rusiei din Europa și o să fac doar un sumar foarte rapid. Avem trimiterea de drone în Polonia, inclusiv și prin România, dar mai ales în Polonia, încălcări ale spațiului aerian NATO, apariția avionelor de vânătoare în spațiul aerian estonian, survolul unei fregate germane în Marea Baltică, o campanie evident agresivă de influențare a alegerilor din Moldova cu peste 300 de milioane, aparent, aeroporturi închise prin Danemarca și Norvegia din cauza unor activități inexplicabile cu drone. 2 zile la München. Iarăși avem probleme la München. Avem tentative de sabotaj și atacuri cibernetice în mai multe țări, inclusiv atacuri ascunse prin explozibili în conserve de porumb pregătite să fie folosite în 3 țări europene, plan de jucat de Polonie. Deci chestii care de multe ori ne scapă. Francezii, sau nemții, nu mai știu, au prins iarăși un vas din Shadow Fleet care aparent era în zonă, francezii care aparent a fi avut dronele alea. 80 de kilometri de Danemarca și de unde porniser drone către baze militare din Germania și din Danemarca. Exact. Și
Și asta ca să mai adăugăm la faptul că mai nou Europa trebuie să-și păzească cablurile de fibră optică pentru că sunt secționate destul de des. Asta s-a întâmplat în primele luni de război. Și atunci, în contextul ăsta în care avem pe de o parte, da, într-adevăr, un Donald Trump care e un pic ambigu, nu ți-e clar ce cu el, la Quantico au chemat generalii și a spus că atunci când l-a auzit pe Medvedev vorbind, când a pronunțat cuvântul nuclear, le-a trimis un submarin nuclear sub nasul lor acolo ca să le dea o lecție rușilor. Da, Nu știu la ce a folosit chestia foarte asta. clar și nu știu ce a înțeles el din lucrul ăsta. Iar răspunsul ucrainean... Bun, ce mi s-a părut interesant a fost că a revenit tema Rusia tigru de hârtie, Rusia e slabă, tema pe care o lansase Obama, dacă mai țineți minte, pe 2010-2011. Bun, acum a venit foarte tare, a spus Rusia că Putin e slab, a spus-o Trump. Ok, răspunsul Rusiei, a văzut în noaptea următoare, a fost bombardamentul cu rachetele astea Kinjal asupra gării centrale și triajului din Odessa. Păi e foarte importantă, care a ars ore întregi în noapte. Păi e foarte importantă, pe acolo vin... Deci acolo tu ai Patriot, tu ai protecție și totuși rușii au reușit să penetreze acea protecție. Deci... Până urmă întrebarea este... E clar că Trump de acum nu mai e Trump din februarie. Nu mai e ăla din 28 februarie, când aproape că îl umilea pe Zelensky la Casa Albă, da? Nu mai e nici măcar Trump din 15 august în Alaska. E clar că e foarte dezamăgit, de-a dreptul frustrat că el n-a reușit să ajungă să deblocheze relația Kiev-Moscova. Dar asta și pentru că nu se putea face pace, adică era naiv din partea lui să gândească că poate să facă pace. Sigur că a înțeles că nu poate sau trebuie să se obișnuiască cu ideea că nu poate și de aici și începutul acestei frustrări. În același timp, convingerea mea este că el are, din discuțiile cu Putin, are o înțelegere verbală, chiar dacă și neoficial. Dom'le, tu poți să escaladezi oricând, eu nu o să escaladez. Eu nu o să răspund la escaladarea ta. Deci Putin escaladează, omoară copii, dă rachete peste spitale, dă rachete peste școală. Și americanii nimic. Asta e diferența între Trump și Biden. Biden, în momentul în care se întâmpla o tragedie, exista o reacție din partea lui Biden și tot Occidentul s-a aliniat în spatele lui Biden. Dădeau tancuri, dădeau atacams, dădeau ceva. De asta dată nu mai primește nimic Ucraina, doar declarații. Ucraina încearcă din punct de vedere diplomatic să salveze aparențele și să joace. În același timp, și aici mi se pare, din punct de vedere diplomatic, Ucraina e fabuloasă. Păi gândiți-vă ce drum a parcurs din 28 februarie până astăzi, când, acum 2 săptămâni, la adunarea generală NATO, Trump s-a întâlnit cu Zelensky, lăudându-l și spunând ce extraordinar e el. Deci, fabulos, nu drumul parcurs și efortul diplomației ucrainene. În același timp, ce mi se pare mult mai important, capacitatea ucrainenilor pe front. De a rezista rușilor. Până la front. Credeți că este posibil ca Trump să-și fi schimbat retorica după ce complexul industrial american, militar industrial american, i-a spus merg de duduie comenzile, pentru că mândria lui este că el nu le donează arme cum a făcut Biden, el le vinde ucrainenilor pe banii nemților și al țărilor NATO. Din ce am citit, presa americană, sunt mai degrabă dezamăgiți. De ce sunt dezamăgiți? Din cauza faptului că europenii au luat în serios semnalele primite din America, că americanii se dezangajează din Europa, vor să-și construiască propriilor armată sau vor să crească capacitatea de interoperabilitate dintre armatele UE. Nici armatele NATO nu sunt o singură armată. Problema e că NATO este o alianță asimetrică. Acolo e dominată o alianță de Statele Unite, nu? Și aveai 70%, 75% erau americani. Americani cu bani, americani cu trupe. Acum o să ai în Europa alianțele asimetrice rezistă timpului și sunt cele mai puternice. Ai avut RSS cu Pactul la Varșovia, tot așa o alianță de genul. Ei, acum,
La nivelul Uniunii Europene, dacă încerci să faci și o componentă militară de securitate a Uniunii Europene, va fi destul de complicat, pentru că e simetric. O să vrea și nemți, o să vrea și belgeni, o să vrea și olandezi, și francezi, și nu va avea o italieni. singură voce. Bun, și va fi foarte complicat de gestionat. De asta se pare că deocamdată Acum. europenii reușesc să aibă o voce comună și... Bun, bun. Și următorul pas era și aici, apropo de întrebarea pe care mi-a spus, o să ajung la ea, la răspuns, industrie de apărare. Ori, faptul că europenii își construiesc propria industrie de apărare, faptul că danezii au spus n-avem nevoie nici de F-35, nici de Patriot, ne construim propriul nostru sistem antirachetă, nu? Că sunt nemții, că norvegienii sunt destul de avansați, că, deci, rachete, pe antirachetă, pe apărare antiaeriană, pe sistem de rachete, italienii se mișcă destul de bine. Vor să facă acum, se ceartă pe un avion, e drept, se ceartă francezii, că au ei planuri, nu știu ce. Dar până la urmă astea o să iasă ușor și o să ai un avion de luptă european, multirol, generația 5-a, care să înlocuiască F-16, F-35. F-35 mai apoi. Deci, va fi o mare problemă pentru Statele Unite în momentul în care, totuși în Europa tu ai o grămadă de bani, aici e ultra, super prosperitate. Nu? Câte europeni o să zică, dar nu mai cumpărăm de la voi, ne construim noi. Industria noastră are și noi, Germania, noi Franța, noi Italia. Avem și noi nevoie de locuri de muncă, avem nevoie ca banii, sumele astea imense de zeci de miliarde să ne rămână nouă aici, nu să le transferăm peste ocean. Da. Și atunci va fi o mare problemă pentru industria de apărare americană. Bun, o să dai. Cui o să vizi? Chinezilor? Chinezii sunt inamici de cui? Indienilor? Indienii deja au mare problemă cu tine și acum am văzut că semnează alte contracte cu rușii pentru suri. Nu aș băga mâna în foc pentru o prietenie foarte apropiată între indieni cu ruși și indieni cu chinezi. Militar, indienii au colaborat foarte bine după ce au obținut independența cu Uniunea Sovietică. Există o lungă tradiție. Eu cred că vor folosi întotdeauna Rusia. Erau și în anii 90 ca să-i tragă pe americani de partea cealaltă. Studenți indieni în academiile militare de la Moscova. În anii 90. De ce era nevoie? Pentru că trebuiau să știe ruse ca să folosească... Nu aș subestima importanța relațiilor academice între India și Statele Unite și de business. Foarte mult. Deci, oamenii cu adevărat deștepți din India migrează către Statele Unite. Eu vorbesc de militari. Pentru că ei să merg în America, se integrează acolo. Așadar, în contextul ăsta în care America păstrează totuși o poziție ambiguă, deși la nivel declarativ acuză Rusia că este un tigru de hârtie, ucrainenii rezistă și reușesc să dea inclusiv lovituri de imagine cu cozile la kilometrice la benzinăriile din Rusia. Ce am aflat mai recent, săptămâna asta, este că Rusia a ajuns pentru prima dată în situația în care trebuie să importe benzină. Exact. E adevărat? Da. Importă Ce vedeți benzină. pe presa de acolo? Că știu că monitorizați. Ei au început să importe benzină pentru undeva la 35% din capacitate. Vara în Rusia, în timpul sezonului estival, era o mică criză. La început, în august, eu am crezut că e ceva. Ucrainenii bombardează de ceva mai mult timp aceste rafinării. Numai că bombardamentele, ei bombardează cu drone care lovesc, nu știu, un depozit, ceva. E un mic incendiu, filmează și tu zici, m-a rupt rafinăria. N-are cum să rupă rafinăria respectivă. Își relua imediat activitatea, că vedeai că nu scade producția. Adică era benzină. La un moment dat, nu multă vreme, Rusia chiar a exportat, nu chiar benzină, nu doar petrol. Acum s-a intensificat, înseamnă că au zis, dom'le, mai e ceva. Trump s-ar putea să țină și de noua administrație de la Washington. Biden, pe vremuri, limita foarte mult utilizarea armamentului. Dom'le, n-aveți voie să trageți cu aia, nu vă atingeți de... Acum, probabil, Trump le-a zis, ce, voi vreți cu drone să loviți, mă, ce să faci? Asta e, vedem. Poate rușii să pune presiune. Și asta vedem acum, cozile astea de kilometri întregi la benzină, care sigur ajută populația rusească să conștientizeze faptul că e în război. În același timp ai drone, nu multe, n-ai roiuri de drone, una, două, care se apropie de aeroporturile din Rusia și zilnic, dacă nu
Petersburg, Moscova, dacă nu Moscova, alt în sud. Vezi tot timpul că se închide o jumătate de zi, se închide noaptea, se închide și câte Le 48 de strică ore, vacanțele rușilor prin stricate Turcia și prin Asia. vacanțele, exact. Asta îi obligă pe ruși să țină cont de faptul că totul sunt în război. Că până atunci, nu, rusul middle class-ul din Moscova, din orașele mari, ce ne privește, nu-i războiul nostru, e departe, Da. nu copiii noștri merg să moare acolo, nu-i de prin Bașchiria, să fie sănătoși. Acum deja Vine acasă. sunt Războiul. deranjați. Faptul că drona aia se apropie de aeroport și nu se mai poate duce în concediu, îi creează lui un mic La all disconfort. inclusiv în Turcia. Exact. E totuși Europa plină. Dacă mergeți în Italia, sunt încă ruși acolo. Nu? Și sunt ruși care merg în vacanță. Duceți-vă, nu știu, Malta, Dar cum ajung în acolo? Grecia. Prin Dubai, nu? Au probabil pașapoarte, au cumpărat pașapoarte străine și-au cumpărat pașapoarte cu cetățenii sau au bani mulți, au proprietăți prin Dubai, Doha e plină, adică în Doha mi s-a întâmplat să fac tranzit noaptea, se vorbea jumătate în aeroport, vorbea rusește. Și sunt o grămadă de porți de îmbarcare cu destinație către Rusia. Și Doha și Dubai sunt hub-uri și Istanbul. Și la New York, de pildă. New York, pe aeroport, vorbește masiv, adică mergeai cu Lufthansa, dar să vorbea germană la egalitate cu limba rusă. Deci, cine a zis că zvonurile despre moartea mea au fost puternic exagerate? Da, așa. Nu, dar Rusia are tot timpul capacitatea să-și revină. Problema e că acum își revine foarte greu. Putin nu face decât să ducă țara din rău în mai rău și o problemă și la nivelul elitei rusești, pentru că ea trebuie să hotărască. Ok, Vainana este șenie, e un război de uzură, care poate să mai dureze un an, poate să mai dureze 2 ani. E clar că Putin, chiar dacă a primit cu ghilimele a cumpărat timp de la Trump ca să mai încerce o ofensivă anul ăsta, nu-i reușește, n-a obținut mare lucru. Iarna e la ușă. Nici Pacroscu, uitați vremea ce urâtă e, acolo gata, să Acolo cam s-a terminat. închid, aștept să vină gerul, să-ți înghețe pământul ca să mai poți să scoți. Avantajul acolo este că tu nu ai tehnică de luptă grea pe front, luptele sunt între aceste unități de asalt care numără 8, 10, 12 oameni, o motocicletă sau niște biciclete și 3-4 drone deasupra care te ghidează, îți spune încotro să te duci. Motociclete ieftine de pe Temu. Motociclete ieftine, dar dacă vă uitați, asta este descoperirea tehnologică masivă, din punct de vedere tactic, asta e inovația anului 2025. A început pe la martie, aprilie, am văzut primele semne, primele filmări cum după aceea. De ce le trebuie? Păi le trebuie ca să care echipament, pentru că altfel tu nu poți să care echipament. Dar e vânătoarea de dronelor, e foarte greu de ținut. Ucrainenii mai folosesc străzile astea acoperite cu plasă. Asta am văzut de anul trecut. Din cauza dronelor pe linia frontului, dacă vă uitați, la 15-25 de kilometri de așa, pun plase ca să nu... Să nu explodeze drona atât de aproape. Bun, dronele sunt mai complicate, că sunt niște drone mici, niște drone mai mijlocii, niște drone mari, nu sunt americane, Raptor sau alea de milioane și super performante, dar sunt niște drone destul de bune. Pe dronele de, razvietca, cum e, dronele astea de spionaj, cum fac ei, au camere mai multe și ai mai destul de bune. Adică tu vezi ce se întâmplă foarte bine în zona aia, tu poți să identifici persoane, calitatea e foarte bună. Ai drone false în momentul în care dai drumul la drone cu explozibil. Cum au trimis în Polonia, drone false. Cum au trimis în Polonia, da. Bun, și aici tu ai populație, omoară oameni. Aici e marea problemă pentru ucraineni, pentru că ei trebuie să împiedice, practic acest măcel. Oameni pe câmp sunt omorâți de drone. În autobuz au fost mai multe cazuri. Au lovit autobuz, au murit, a și explodat apoi rezervorul, au murit 7-8 oameni.
acum câteva săptămâni. Da. Deci e o uriașă tragedie. În același timp, rușii n-au reușit. Uite, Kupiansku se chinuie de, nu știu, în nord, Sum, au început în mai acea ofensivă care s-a terminat foarte repede și ucrainienii au reușit să-i alunge peste graniță. Au zis ei pentru Kursk, facem noi un curs pe dos. N-au reușit nimic. După care, aici, Kupiansk, Pakrovsk, asta în primul rând. Pakrovsk, mai țineți minte, pica în august anul trecut. Au trecut 13 luni jumate, 14 luni, de când tot se prăbușește, tot Frontul pică la Pakrovsk. Pakrovsk. Nu mai e populație acolo, se transformă orașul într-un mare de într-un morman de cum să spun, beton demolat și demoloși, așa, și nu mai reușesc să... Au încercat înainte de 15 august, înainte de Alaska, acea lovitură cu încercuire, și a eșuat. Acum au soldați încercuiți, soldați ruși încercuiți acolo pe care nu pot rușii să-i scoată. Deci, totuși, din punct de vedere militar, în afară de mici fâșii de teritoriu pe care le-au mai... Și dacă vă uitați, au avut un vârf în august, nu, iulie-august, după care septembrie au coborât și dacă vă uitați pe săptămâni, nu mai înaintează, pur și simplu bat pasul pe loc. Și atunci, care e destinația acestui conflict în contextul ăsta? Pentru că deja sunt convins că mulți dintre cei care se uită, dacă o să ne uităm pe graficul de la analiză împreună după aceea de pe YouTube, se plictisesc. E normal, cred că s-au plictisit toți, s-au plictisit și militari. În același timp, e foarte o strategie păcătoasă această e și o strategie a Rusiei de a te obosi și problema e cine clipește primul în situații de astea. Ăsta este un război de epuizare și are în vedere nu doar resursele tale, nu, militare, ci are în vedere și nervii și resursele tale psihologice. Dacă tu obosești, dacă te plictisești acest război, dacă te-ai săturat de acest război și nu ești atent, nu-i vorba că rușii îți fură portofelul, dacă ți-ar putea fură, îți iau viața, îți iau țara. Ori ucrainienii înțeleg cel mai bine psihologia rușilor și deocamdată îi văd decis să reziste. Și cred că e pentru prima dată, și în momentul ăsta, cred că e pentru prima dată când discutăm faptul că acest război de uzură, nu, Vainana Istașeni, din care părea că Rusia iese victorioasă, pentru prima dată vedem că Rusia, într-un război de uzură, nu, care presupune epuizarea adversarului, pare să piardă. Pentru că elita de la Moscova s-a săturat, economia Rusiei merge prost, finanțele rusești cât de prost sunt în dezastru. Pentru că au avut tot felul de informații din mai multe direcții care, într-adevăr, spun că rubla stă să se prăbușească de luni de zile, că economia rusească este în mare dificultate de luni de zile, că petrol acum au ajuns să importe. De unde această rezervă de, nu știu, de reziliență rusească de nu mai pică odată? Cât de aproape este momentul acesta al picajului? Nimeni nu știe, nimeni nu poate să spună. Poate să întâmple peste o săptămână, poate să întâmple peste 3 luni, poate să reziste mult mai mult decât... Putin îi păcălește pe toți acolo și spune, băi, rezistați. Deci Putin le spune celor din anturaj, subordonați, trebuie să rezistăm. Cum reușește să țină totuși angrenajul ăsta în funcțiune? Păi el le spune că șansa Rusiei este să reziste. Dar nu e de ajuns să minți. Ba nu, tu le creezi lor iluzia victoriei apropiate. El le spune, Rusia a ratat odată în istorie, primul război mondial. S-a prăbușit. A venit Revoluția din februarie, ne-am prăbușit. Dacă noi nu ne prăbușeam, dacă Rusia ar fi rezistat și ar fi continuat acel război, Rusia ar fi ajuns în 1918 la Berlin. N-ar mai fi fost al doilea război mondial, ar fi fost, cum să spun, jumate din Europa Centrală, un mare ar fi saius. Fost în, nu saius, că n-ar fi fost Uniunea Sovietică, ar fi fost în Imperiul Rus, nu? Și atunci le spune, pentru cum am eșuat atunci? Păi din cauza acelei revoluții. Cine a făcut acea revoluție? Păi au făcut-o unii intelectuali revoluționari, nemulțumiți, ziariști, nei ca nimeni. Și a zis, păi, nu mai are voie să întâmple asta în istoria noastră. Dacă îndrăznește cineva să mă conteste pe mine sau acest regim, ăla e dușmanul al poporului. Noi trebuie să rezistăm, strângeți din dinți și o să rezistăm și în felul ăsta o să reușim să ieșim victorioși din...
La 100 de ani după primul război mondial, Rusia vrea să-și ia într-un fel revanșa pentru victoria pe care Putin crede că a ratat-o Imperiul Rus atunci. Ce i-a lipsit atunci? Să mai reziste un an jumate. Și Putin asta le spune. Mai rezistați, strângeți din dinți și nu trebuie să clipiți primii. Păi și atunci ai greșit strategia lui Donald Trump care îi lasă pe ucraineni să îi toace pe ruși? Dar încetișor? Dar nu Trump îi lasă pe ucraineni să... Nu le-a dat nimic. Trump, americanii. Ales drone totuși ucrainene, nu? Dacă, într-adevăr, americanii ar fi avut o strategie sub Trump, le-ar fi dat rachete, le-ar fi dat mai mult. Le-ar fi dat mai mult și le-ar fi... Hai să vă dau un scenariu atunci. Oare americanii ar vrea ca ucrainenii într-adevăr să-i bată pe ruși, dar să nu-i bată prea tare, astfel încât rușii să fie un eventual aliat într-un posibil viitor conflict cu China? Nu cred că se pune problema Rusia viitor aliat. Eu cred că se pune. Din punct de vedere... Cred că americanii au nevoie de un aliat pe vestul Chinei. Cred că asta e o iluzie. Asta cred că încearcă Trump și unii de la Moscova încearcă să creeze. Trump vrea să creeze această iluzie. Dom'le, eu am un mare plan în spate. Trump nu are niciun plan în spate. Doi, unii de la Moscova vor să spună, dom'le, noi avem o soluție de ieșire din acest război, aliindu-ne cu Trump, cu America, și ăla va fi lozul cel mare și o să ieșim din îmbrățișarea Chinei. Deci, suntem, cum să spun, într-o cameră cu multe oglinzi și dacă te întorci te vezi gras, dacă te întorci te vezi ca o muscă. Depinde foarte mult în ce Nu m-ați lămurit. Deci, cât mai durează războiul? Războiul nimeni nu știe cât mai durează. Nimeni nu știe cât mai durează. Suntem prea aproape. Mie mi se părea rațional ca după Alaska Putin să folosească contextul și să facă, să spună, dom'le, el nu cred că mai poate obține atât de mult. De ce? Pentru că Europa deja își construiește propria industrie de apărare care va alimenta mult mai bine. Gândiți-vă că tu ai Ucraina, care e o națiune care din 2014, de 11 ani, e o națiune cazarmă. Oamenii ăia se nasc, sunt educați, sunt antrenați să lupte împotriva Rusiei. Cine? Ucrainienii. Nu e adevărat. Nu e adevărat. Ucrainenii sunt educați de câteva generații că inamicul va veni nu de la est, de la vest. Vă spun de la românii de pe zona de Maramureș, de acolo. Când trec pârleazul granița ucrainenii, care fug de război, dezertori, nu neapărat dezertori, nu, mai ales cetățeni care au fugit de încorporare. Vin și spun aici, și ne primiți? Da. Păi nouă ni s-a spus că românii se pregătesc să ne invadeze oricând, să ne păzim de voi, nu de ruși, cu rușii ca frați. Și asta nu doar oamenii care trec granița, ci inclusiv polițiști, grăniceri, oameni din structurile de forță de pe granița cu România, le spun românilor de pe partea asta că noi am crescut educați că voi sunteți inamicul și că noi trebuie să singura doctrină de apărare împotriva unei posibile invazii era o posibilă invazie dinspre NATO, dinspre vest. Păi și atunci Ucraina de ce nu s-a prăbușit? Bună întrebare. S-ar putea să fi fost de ajuns o mână de oameni motivați care să fi reacționat atunci când au încercat să... Care să țină o țară de 140 de milioane? Nu. Eu cred că mai degrabă cazurile pe care le ratați la nivelul întregii țări, rușii credeau că vor intra ușor, într-adevăr, acolo. Dar ce s-a întâmplat la Kiev cu acel desant eșuat, cred că i-a pus foarte serios pe gânduri pe ucraineni care și-au dat seama dintr-o dată, pentru că ura aia este foarte aproape de iubire. Dacă noi suntem ca frații, da? Că sunt frați, ucrainenii cu rușii. Dar nu cunosc ură mai puternică decât ura între rude. Eu cred că a fost un proces similar asta. Asta e manipularea Moscovei. Impresia din România, Ucraina a fost descrisă ca cel mai mare dușman al României. Și la fel ucrainienii care mănâncă copii cruzi, români și nu știu ce. Și la ei, România a fost propagandă rusească, la noi, dar și la ei,
au fost inclusiv autorități ale statului care și-au însușit Și acest iată, 3 ani mai târziu, Că ucrainenii interesant ce sunt mi-ați spus. Mi-ați spus că oameni din structură de securitate, adică polițiști, militari care fug de... Da. Așa? Nu doar cei care fug, cei care se ocupă de structura de securitate de acolo, când au discuții, pentru că am auzit inclusiv de la Nicu Șordan că există, s-a semnat acum un parteneriat pentru situații de urgență, pentru ajutor umanitar, o procedură simplificată de trecerea graniței. Pe chestia aia de facto era deja, ea doar a fost pusă pe hârtie. Eu știu, spre exemplu, că atunci când sunt intervenții pe zona de Maramureș, cei de la salvatorii au un fir scurt, vorbesc cu cineva de la Poliția de Frontieră română vorbește cu cea ucraineană și se fac salvări în zona aia ca să știe că dacă vedeți ceva pe drone sau pe așa, suntem noi acolo. Lucrurile s-au schimbat după 2014. După 2014, dar mai ales după 2022. Da. Deci, și acum auzim săptămâna asta, spre exemplu, că România și cu Ucraina vor dezvolta drone împreună. Deci, dintr-o dată, dintr-o poziție istorică Nu cred că dintr-o dată, că România s-a mișcat între mai greu. Incomparabil mai greu. Dacă vă uitați pe ajutorul militar pe care și ce a dat România, am dat sub Bulgaria. Dovadă că sunt mai mulți refugiați ucraineni în Bulgaria decât în România. Nu mă refer la chestii pe linie de stat. Știu, dar mă refer și la afinitate. Acum poți să zici, dom'le, ăștia nu vorbesc o limbă latină, nu ne înțelegem cu ei, e greu să învățăm limba română. N-avem ce să stăm acolo, lumea nu se uită bine la noi, nu știu ce. Ok. Bun, totuși românii s-au purtat decent. Și în perioada crizei refugiaților, nu poți să spui. Sigur, au fost niște sincope. Dar chiar și așa, cu toate tensiunile astea istorice, lucrurile s-au schimbat. Românii sunt mai apropiați de ucraineni ca niciodată. Păi asta spun. Eu nu cred că acum, și ăsta e un moment bun pentru un restart de relația bilaterală, eu nu cred că acum mai poți să vii cum era în anii 90-2000 cu temele alea foarte moscovite, de altfel, campaniile alea de presă care au fost anti-ucrainiene în România. Gândiți-vă la presă, gândiți-vă că erau, ucrainienii ne fac nedrept. Băstroie, toate lucrurile. Acum au trecut, dar gândiți-vă că ministrul de atunci, nu știu, Grindeanu, cine a fost organizat conferință de presă. Era Zelenski în vizită la Washington, la Casa Albă și ziua aia, chiar în momentul ăla, la noi ministrul de transport organizat conferință de presă să înfiereze pe ucrainieni și ucrainienii săraci erau nenorociți, rupți de război. Da. Deci, la noi au fost niște structuri din alea, n-a ieșit din spuma Mării Georgescu și cu aceste rețele rusești. Bine, nici Grindeanu n-a ieșit dintr-o facultate, într-o instituție de infrastructură. Vine și el într-o structură politică care în spate are niște alte structuri. Din niște alte structuri. Structuri, avem această obsesie pentru structură, pentru infrastructură, avem nevoie de structură. Spre Moscova, asta e până la urmă, sau parte din ele era orientată spre Moscova. Că până la urmă asta s-a întâmplat la noi. Nu? Așteptăm să vedem ce ne spune. Românul frate de conjunctură cu moldoveanul, frate de conjunctură acum cu ucraineanul. Bun, în momentul în care... tu ești frate de conjunctură cu cine te apără, până la urmă. E important. Deci, din punct de vedere pur pragmatic, interesul nostru rămâne să Ucraina. O victorie a Rusiei acolo riscă să transforme. Noi înțelegem lucrul ăsta, dar cât de realist e scenariul ăsta? În momentul ăsta nu, dar în momentul ăsta e nerealist grație eroicilor luptătorii militari ucrainieni. Pentru că dacă Ucraina pică, ce iar e puțin probabil să se întâmple, cu Rusia pe prut, gândiți-vă la un scenariu simplu. Pică Ucraina. 30 și ceva de milioane are acum, măcar 5-7 milioane fug spre... Păi Europa n-a rezistat la 1 milion de sirieni. Rezistă la 7 milioane. Uniunea Europeană, structură. Gândiți-vă la România. Hai să luăm cazul nostru, că nu ne pasă de Polonia sau Germania și fie sănătoase. Gândiți-vă regiunea Odessa. De acolo de vreo 4 milioane. Vine 1 milion, se duce peste Moldova. Din Moldova, 2 milioane 30 de mii, încă au pașapoarte românești, încă vreo 500 de mii vine aici. Deci, undeva, hai să zicem, între 1 milion și 1 milion 500 de mii, o să ai România refugiați. Păi România era să preznească la 100 și ceva de mii de refugiați ucraineni. Cum vă puteți imagina, care au cam trecut, era un drum spre Germania, Italia, Irlanda, Polonia... Unii au ajuns până în America. Au ajuns până în America, exact. Bun. Și oamenii ăștia nu se mai duc în altă parte. Rămân aici. Bine, sigur, unii s-ar putea să plece mai departe. Mulți o să rămână aici. Gândiți-vă de pildă că tu n-ai infrastructură ca să evacuezi pe oamenii ăștia, să-i treci prudul și să-i aduci.
Deci lucrurile sunt destul de complicate și de asta autoritățile române s-au mișcat prost după 2014 și nu s-au mișcat nici strălucit de bine, nici măcar după 2022. Deci, eu nu cred că e vorba de sabotaj. E eterna atitudine mioritică a noastră. Las că trece și asta, las că supraviețuim, las că... Am avut noroc în istorie, avem noroc și acum. Asta nu înseamnă că nu, momente de criză nu trebuie să fii pregătit. Din păcate, noi n-am prea fost pregătiți, nici în primul război mondial, nici în al doilea război mondial. Sigur, atât când am fost noi pregătiți cu armată, cu așa a fost la războiul de independență, că venise prințul Carol și a zis, hai să pregătesc o armată modernă. Oare nu asta ne lipsește în momentul ăsta cineva care să aducă acel strigăt de luptă, care să ne arate care este miza? Lipsește lider, lipsește elită, aici ai nevoie de niște injecții, ai nevoie de... Nu știu dacă se mai poate face ceva acum. O să mergem pe niște cârpeli, nu cred în revoluții. Sigur că lucrurile poate să ia și o turnură dramatică, nu trebuie exclus nici un scenariu de genul ăsta, dar teama mea, cel mai probabil va fi ceva de băltire, dramatic în sensul în care nu ai o criză de tipul celei din Grecia. Dar e greu să crezi că se va produce ceva de genul ăsta, pentru că prioritatea e războiul din Ucraina, tu nu ești în zona euro ca să trebuiască să ții. Deci vor realiza așa, din cum să spun, acord fin, o să mai aranjeze lucruri. N-aș băga mâna în foc pentru asta din nou. Nu mi-am propus să vă antagonizez astăzi, dar eu văd unii văd plictiseală, eu văd multă frustrare care se acumulează. Dar eu oarecare nervozitate în societatea asta o simt și eu, n-am explicație pentru ea, eu nu sunt noi avem pe talentul TikTok ăla să-mi cu dau mămăliga seama care explodează. La un moment dat mămăliga mai și explodează. Da. Bun, dar poate exploda în momente mai bune. Asta chiar nu e un moment bun să explodeze mămăliga. Păi asta ni se tot spune. Că să mai avem răbdare, că să mai strângem cureaua, până când românul vine, îl prinde frigul într-o zi, îl apucă frustrarea și noi știm chestia asta în România, cele mai eficiente revolte se întâmplă pe frig. Dar e ceva, într-adevăr, plutește în aer, e oarecare nervozitate, nu știu cum se va termina. Eu cred că în momentul ăsta, un hop au fost alegerile din Moldova, au fost înainte alegerile din România. Da. Dacă ne concentrăm pe, ați văzut, guvernul ăsta mari reforme nu o să facă, la nivelul coaliției nu există un consens. Faptul că nu reușește să facă reformele alea, faptul că Bolojan va fi evacuat destul de repede, adică deja au testat să vadă dacă îl pot scoate, deocamdată rezistă, dar au încercat doamna... Eu cred că va avea un cuvânt de spus aici și Bruxelles, și Berlin, și Paris. Nu știu cât ne mai pot ține în proptele occidentali ca să ne țină democrația în funcțiune. Bun, ăsta e riscul pe care am băltit-o prea mult, am încercat să fraierim prea mult. Văd o problemă reală la noi, într-un context în care avem și oportunități, dar avem și destul de multe provocări și nu cum zic, exact, am mai văzut scenariul ăsta de foarte multe ori. Un om bine intenționat ajunge într-o funcție de mare responsabilitate și dispare în momentul ăla. E băgat în birou, vin toți băieții aia cu toate notele informative, îl îngroapă în ele și după aceea îl vezi că iese cu niște chestii timide și dintr-o dată curajul de dinainte de alegeri s-a estompat și din reformele alea importante pe care le-am promis nu le mai facem. Să te facă, da, din vorbe te fac... Asta e o problemă. Uitați, în Franța, de pildă, îmi povestea cineva, acum vreo 10-15 ani, a făcut parte din echipa unuia care s-a dus la mine, un ministru, guvernul francez. Spre noi când am mers acolo la minister, am fost 400 de oameni. Deci, ministrul s-a dus cu echipă, sigur, România nu e Franța, da, măcar te duci cu 50 de oameni. Aflu că nu au nimic, sunt parașutați acolo. Păi da, vine sistemul, te ia, nu știi nimic, nici nu știi cum te cheamă. Ori probabil că lucrurile astea se întâmplă cel mai... Și nu e vorba de că vin serviciile sunt acolo, câteodată joacă și rol pozitive, câteodată și negative, dar sunt rețelele de partide. Da. Fiecare partid și-a băgat propria rețea acolo, se blochează unul pe altul. Practic, tu dacă nu ai niște oameni care să fie loiali, care să fie profesional, un nivel foarte bun,
risci să ratezi. Risci să-ți ratezi mandatul de ministru și problema e că nu e o chestie pe o persoană fizică aici. Într-un moment ca ăsta e vorba de țară, e vorba de România, e vorba mai are sau nu mai are viitor. Aici este miza și ne apropiem de final, că am stat destul de mult de vorbă astăzi, însă rămân cu Am fost această... cam patetici, așa, Nu, cam triști. cred că De suntem la realiști. vreme, Cred că suntem realiști. aș fi preferat să nu fiu realist. Adică eu încerc totuși să-mi păstrez o doză de... Că așa mă apucă depresia. Nu mi-aminte să fi venit vreodată optimist aici. Pleacă afară, da? Nu. Mi s-a părut că... Bun, optimismul meu ține de performanța ucrainenilor pe front și ei că neapărat, că altfel duceam nas cu totul. Iar aici păstrez o să avem frumos cu stăgulețe rusești, oameni care o să învețe Katinka și o să danseze cazacioc în terminarea trupelor. Rușii sunt prietenii noștri, rușii nu sunt inamicul, se spune asta pe TikTok. A, da? Da, se spune des. Ultima chestie, totuși, care îmi dă oarecare speranță, este că, din ce aud, românii își doresc cu mare, mare poftă și cu sete, așa, încă un partid politic, un alt partid politic, o alternativă la ce avem acum, pentru că văd atât de multă incompetență, corupție și lipsă de curaj la cei care se află acum la putere, încât ar fi fost loc. Problema e că nu văd de unde să vină un alt partid. Da, și când a apărut USR-ul, s-a spus că e ceva competent. Înainte cu PNL-ul, s-a spus înainte de PNL cu PDL-ul, Da. a făcut Băsescu și, într-adevăr, atunci puteai să zici, băi, uite, niște oameni în față, niște diplome de doctorat pe la universități din străinătate. Acum nimeni nu mai face. Sunteți de acord că elitele s-au lenevit la noi? Dar nu cred că selecția elitelor e problema și selecția elitelor se face și la nivelul partidelor, conducerii partid, și la nivelul serviciilor secrete. Deci, ceea ce nici nu e democratic, nici nu e... Okay. La nivelul partidelor mi se pare marea problemă. Tu ai avea nevoie de niște partide politice care să se reformeze dramatic. Ori tu ce vezi aici? Practic vezi reproducerea acelui tip de elită. Păi iertați-mă, în anii bătrân, în anii 90, eu țin minte, Usorcanu, Dumitrașcu, erau niște deputați, ce râdeam de ei, erau niște discursuri în Parlament, erau oameni, au fost la dezbate în comisiile din Parlament, era un nivel, păi băieții ăștia nici n-ai de unde să iei. Pe vremea aia nu exista Google, dar îi știai de undeva. Da. Acum există Google, îi cauți pe Google, nu există. Cum ajung mecanici auto, oameni no-name-uri pe liste, pe locuri eligibile, plasați toți în zone din astea. Comisia de apărare, Comisia de securitate, Comisia de finanțe, Comisia de jurie. Pentru că cine îi pune acolo are obsesia controlului. Da. Obsesia controlului. Atunci ne merităm soarta. Mergem cu Rusia. Dacă ăsta e modelul, mergem cu Rusia. Pentru că ăsta e modelul rusesc. Ăsta e modelul rusesc, sigur. Cu servicii care controlează tot, cu clasă politică obedientă, încălecată de servicii. Mai bine. Ei știu mai bine. Am mai vorbit despre chestia asta, asta rămâne frustrarea noastră, asta rămâne și unul dintre... Dar nu e nicio frustrare. Eu rămân în țară ca observator, oricând pot să plec în străinătate, am job acum, e problemă. Deci, sub ochii mei, este acest spectacol care vezi istoria, cum se face, e cineva cu plastilină să joacă cu ea. E o șansă. Eu am fost în Rusia, am fost în Ucraina, am trăit mult în zone din astea. Deci, eu sunt istoric, eu vreau să înțeleg. Și aici, uitându-mă și... Eu nu particip, eu sunt un spectator. Eu vreau să înțeleg ce se întâmplă cu societatea românească. Și mă ajută foarte mult să înțeleg. Și încerc să împărtășesc ceea ce spectator, dar noi suntem actori actori aici, adică noi ar trebui fiecare dintre noi să facem ceva în legătură cu asta. Nu putem să fim toți spectatori ca noastră. Bun, Amara, că n-aveți vile până Occident, va trebui să încercați să vă mobilizați. Dar oricum, faptul că aveți la Brașov, poate că viitorul Limes va fi pe Carpați. Terminăm într-o notă pozitivă. Că mi-ați reproșat că sunt Asta este optimism marca Armand Goșu. Vă mulțumesc pentru sinceritate și pentru sinceritatea frustă. Pentru mesajul direct și percutant. Sper că oamenii care ne-au urmărit au avut răbdare să ajungă până la final și dacă vi se pare ceva folositor aici, dați mai departe. Încurajăm oamenii care au
ceva de spus, să iasă și să vorbească. Nu neapărat doar aici la comentarii, ieșiți în piața publică cumva, faceți-vă vocea auzită, pentru că altfel vorbesc ăștia în numele nostru. Ne întoarcem cele din urmă la noi, că depinde și mai ales de noi. Nu putem doar să punem responsabilitatea pentru ce ni se întâmplă la nesfârșitul mâinile altora. Cam asta ar fi. Bun, la final, încă o dată vreau să-i mulțumesc profesorul Arman Goșu pentru întâlnirile noastre destul de care, chiar dacă nu te liniștesc la cap, măcar înțelegi. Adică te liniștești un pic. Cerc să exprim. Da, ești un pesimist, devii pesimist argumentat. Să recunoașteți că și n-am avut motive în ultimii ani, cel puțin în ultimii 3 ani, să fiu foarte optimist. Da. Sper să am motive și cu prima ocazie... Nici nu v-am provocat să vorbim despre ministrul apărării, despre președintele țării, despre prea multe lucruri. Poate... Mărturisesc că nu prea urmăresc. Dacă vreți vorbim despre ministrul apărării din Rusia, din Ucraina, păi urmăresc. N-ați ratat nimic important. Așteptăm totuși să vedem niște lucruri mai importante de la noi, pentru că potențial ar fi. Gata, am la final. Vreau să mulțumesc dacă v-ați uitat, ca de obicei. Vreau să le mulțumesc încă o dată sponsorilor noștri. De-aia ați văzut cutiuța asta pe masă. Aveți un link în descriere pentru cei de la Elfi, care sunt sponsorul nostru de astăzi. Dacă vrei tu să fii sponsorul nostru, poți să ne scrii pe contact@arondbucnici.ro. Poți să devii patronul nostru devenind membru pe acest canal și să susții cu un abonament lunar. Vreau să le mulțumesc celor care aleg să fie membri, care au conținut, adică au clipuri dedicate pentru o secțiune alocată doar lor și le suntem recunoscători pentru susținere, pentru că, în primul rând, datorită vouă facem aceste interviuri, că nu avem nici partid, nici mogul, nici servicii, nici USAID, nici din astea. Și ne mai vedem și cu alte ocazii. Însă, până una alta, până data viitoare, să vă fie numai bine.